croyons de tout notre cœur. Et là, nous savons la définition de la foi. Nous pouvons les lire dans Hébreux 11. Que la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Nous allons lire dans Isaïe 55. Et vous savez une chose aussi, en passant, donc nous disons ceci. Vous savez que pour les Juifs, il fallait l'imposition de main. Mais pour ceux des nations, nous avons vu qu'ils avaient seulement la foi de ce que Dieu disait. Comme le centenier, il avait dit, dis seulement un mot. Il n'avait même pas besoin que le Seigneur rentre dans son toit. Il avait dit que je ne suis pas digne, tu viens sous mon toit. Dis seulement un mot, mon serviteur sera guéri. Nous aussi, nous ne devons pas seulement vouloir qu'on puisse nous imposer les mains. Nous ne devons pas seulement, c'est écrit, on doit imposer, ceux-là qui croiront. Ils imposeront les mains aux malades, ceux-ci seront guéris. Mais pour nous aussi, nous devons avoir cette plus grande foi-là. Pas seulement quand le pasteur me touche, que celui-là me touche, mais dis seulement un mot. Et ton serviteur sera guéri. Ça, c'est la plus grande foi. C'est ce que le Seigneur Dieu lui-même dit. Mais nous, c'est selon votre foi. Si vous voulez qu'on vous impose les mains, on va vous imposer les mains. Si vous voulez qu'on... Seulement, même de loin, vous le voyez souvent quand le frère même, il prie au téléphone. Quand nous prions au téléphone, le Seigneur agit. On n'a pas besoin seulement qu'on nous touche. Et que Dieu soit loué. Disons Isaïe 55. Vous tous, à partir du verset 1er, vous tous qui avez soif, venez aux eaux. Même celui qui n'a pas d'argent, venez acheter et manger. Venez acheter du vin et du lait sans argent, sans rien payer. Pourquoi pesez-vous de l'argent pour ceux qui ne nourrissent pas? Pourquoi travaillez-vous pour ceux qui ne rassasient pas? Écoutez-moi donc, et vous mangerez ce qui est bon. Et votre âme se délectera de mets succulents. Prêtez l'oreille et venez à moi. Écoutez, et votre âme vivra. Je traiterai avec vous une alliance éternelle pour rendre durable mes faveurs envers David. Verset 6. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Invoquez-le tandis qu'il est prêt. Que le méchant abandonne sa voie et l'homme d'iniquité ses pensées. Qu'il retourne à l'Éternel qui aura pitié de lui. À notre Dieu. À notre Dieu. Qui ne se lasse pas de pardonner. Nous nous arrêtons là. Nous écouterons la parole de Dieu. Tout ce qui est écrit est merveilleux. Et je demanderai à mon frère Justin, s'il vous plaît, pour prier pour la parole. Et mon frère Didier. Prions. Ô Seigneur notre Dieu, tu es le grand Dieu fidèle et véritable. C'est toi qui nous as réunis encore cet après-midi. Que ton nom soit loué, que ton nom soit glorifié, notre Dieu. Oui, la Bible dit que invoquez-le pendant qu'il est prêt, Seigneur. Seigneur, tu nous dis encore cet après-midi de tendre l'oreille, de prêter l'oreille, Seigneur. Nous sommes venus, Seigneur, dans nos faiblesses, avec le manquement, Seigneur, espérant que toi, tu vas nous guérir. Toi, tu vas nous réconforter.
Tu ne vei mângâia. Surtout toi, tu vas nous parler, Seigneur, Tu ne vei vorbi. pour nous amener vers toi. Ca să ne aduci la Que, tine. que ton nom soit glorifié encore cet Numele après-midi, Tău să Seigneur. fie lăudat, Doamne. Laisse que chacun puisse disposer son cœur Deschide-ne inima la à fiecare accepter ta parole. ca să acceptăm Que cuvântul chacun Tău. puisse disponibiliser son cœur, Seigneur, Și fiecare să à accepter toutes les corrections venant de ta part. să accepte toate corectările. Nous ne sommes pas Doamne. venus écouter un homme, Noi n-am venit să mais nous ascultăm sommes un venus om, t'écouter, toi, notre ci am Dieu. venit să te ascultăm pe Ainsi, tine. nous tendons nos oreilles, Seigneur, De aceea ne deschidem à inima écouter ta pure parole, să Seigneur. ascultăm cuvântul Tău. Seigneur, notre Dieu, toi, tu ne te lasses pas de nous pardonner, Doamne, Tu nu mais tu obosești veux să que ne ierți. chaque homme puisse confesser ses péchés, Seigneur, Ajută-ne să ne mărturisim afin que tu păcatele puisses ție, nous Doamne, pardonner, notre Dieu. ca Tu să ne ierți. Ainsi, pardonne-nous cet après-midi. Iartă-ne, Doamne, Enlève tout ce qui ne vient pas de toi, și scoate tot ce que ne nos vine de la cœurs soient Tine. purs et disponibles à écouter ta parole. Și dispune inima noastră Bénis să ascultăm notre frère cuvântul. par qui tu vas nous parler Binecuvintează pe et bénis ce fratele culte, notre Dieu. și toată Nous adunarea. te confions aussi tous nos frères et sœurs qui sont en ligne. Îți încredințăm pe Tu toți es un Dieu care de ascultă près, în direct. mais tu es un Dieu de loin aussi. Tu ești Dumnezeu de Seigneur, departe și puisses-tu de les aproape. bénir là où ils sont. Binecuvintează. Puisses-tu exaucer aussi leurs prières là où ils sont, notre ascultă-le și Dieu. lor rugăciunea, Nous Doamne. sommes tous, Seigneur, en communion avec toi. Noi suntem toți împărtășiți. Sois loué, sois glorifié encore pour cet Fii après-midi. lăudat, Je t'ai Doamne, prié ainsi au nom de Jésus-Christ. numele Amen. Domnului Iisus Hristos. Amin. Amen. Mon frère Didier, s'il te plaît. À toi. Ta puissance, ta présence dans ma vie, ton amour, ta puissance, ta présence dans ma vie. Je veux t'adorer de tout mon cœur. Je veux t'adorer de toute ma force. Je veux t'adorer de toute mon âme. Car tu es mon Dieu, tu es mon Dieu, tu es mon Dieu. Toi, tu es ma vie, tu es ma vie, tu es ma Toi, tu es ma joie, tu es ma joie. Tu es ma joie. Toi, tu es ma force, tu es ma force. Tu es ma force. Car tu es mon Dieu, tu es mon Dieu, tu es mon Dieu. Nous sommes dans le livre d'Ésaïe 55. Citim din Isaia, capitolul 55. Vous tous qui avez soif, venez aux eaux. Voi toți cei însetați veniți la ape, Même celui qui n'a pas d'argent. chiar și cel ce n-are bani. Venez acheter et manger. Venez acheter du vin et du Cumpărați lait, bucate, veniți și cumpărați vin și lapte, sans argent, sans rien payer. fără bani și fără plată. Pourquoi pesez-vous de l'argent par ce qui ne nourrit pas? De ce cântăriți argint pentru un lucru care nu hrănește? Pourquoi travaillez-vous pour ce qui ne rassasie pas? De ce vă dați câștigul muncii pentru ceva care nu satură? Écoutez-moi donc, Ascultați-mă dar et vous mangerez ce qui est bon. și veți mânca ce este bun. Et votre âme se délectera de mes succulents. Și sufletul vostru se va desfăta cu bucate gustoase. Prêtez l'oreille Luați aminte et venez à moi. și veniți la mine. Écoutez et votre âme vivra. Ascultați și sufletul vostru va trăi. Merci Seigneur. Doamne, îți mulțumim
d'ajouter ta bénédiction ca Tu să adaugi binecuvântarea Ta, pour qu'ensemble nous puissions être pris en charge ca toți să fim luați în mâinile Tale, Doamne, par toi seul. de Tine singur. C'est toi qui nous as convoqués. Pentru că Tu ne-ai chemat aici, Venez à moi. veniți la mine. Le seul qui puisse nous dire ça, c'est toi. Singurul care a putut să zică asta ești Nous ne Tu, nous Doamne. reposons pas sur les hommes, Noi nu ne punem încrederea în niște oameni. mais nous nous reposons complètement sur toi. Noi ne punem încrederea în Tine. C'est toi qui nous as dit que tu es avec nous tous les jours, Pentru că Tu ai spus că ești cu noi în fiecare zi, jusqu'à la fin du monde. până la sfârșitul lumii. Marche librement au milieu de nous. Umblă liber, Que Doamne, în nous mijlocul puissions nostru. être à ta suite. Și noi să Te putem urma. Que tu nous bénisses d'une manière particulière. Să ne binecuvintezi într-o manieră specială. Bénis, Seigneur. Binecuvintează-ne, Doamne. Chacun de nous est venu avec son fardeau. Fiecare am venit cu o povară. Nous avons besoin de te voir agir puissamment. Avem nevoie să Te vedem că lucrezi puternic. Tu nous as fait des promesses. Tu ne-ai dat promisiunile Nous Tale. croyons en ta fidélité. Noi credem că Tu ești credincios. Élève ton grand nom au milieu de nous. Înalță-ți numele Tău, Que nous Doamne, puissions te voir, toi, ca să Te vedem pe Tine. au nom de În Jésus-Christ. numele lui Iisus Hristos. Amen. Nous voulons maintenant recommander les enfants entre les mains du Seigneur. Acum ne vom ruga pentru copilași să Nous încredințăm în avons mâna le Domnului. bébé Isaac, c'est la famille de notre frère Valdren et notre sœur Pentru familia fratelui Gaël. Valder și sora Gael et nous avons aussi Benjamin și pentru Benjamin de la famille de notre frère Papi. din familia fratelui Papi. Que Dieu les bénisse richement. Dumnezeu să Je binecuvinteze. suis dans la joie de revoir la famille de Valdren. Que Mă Dieu vous bucur bénisse. Ils viennent de très Că loin, văd pe familia mais fratelui Valder. ils Vin ont de une departe, maison dans cette ville dans laquelle ils se nourrissent. Dar Ils ei sont au avec nous en o communion. casă unde să hrănește aici. Cela est aussi pareil pour notre bien-aimé Papi. Acest lucru este valabil și pentru fratele Papi. Alors, vous savez, du temps de Jésus-Christ, Timpul Domnului Isus. nous faisons exactement ce qu'il a fait. Noi facem exact cum a făcut El. On lui amena de Eu petits-enfants. am adus niște copilași la Et il y El. avait des disciples qui ne voulaient pas que les petits-enfants lui soient amenés. Și ucenicii Ce n'est n-au pas vrut important, les enfants, ca copiii c'est să vină la rien, el. ils ne savent même pas ce qu'ils font. Mais le Seigneur dit, Dar Domnul le-a zis, Jésus-Christ de Nazareth, Iisus Hristos din Nazaret. ici nous ne baptisons pas les enfants. Vedeți, aici noi nu botezăm Nous ne copii. créons pas des atmosphères Noi inutiles. nu creăm o atmosferă. C'est dans le livre de Marc chapitre 10, Este scris în Marcu, capitolul le 10, verset 13, versetul 13. nous lisons la chose suivante. Citim următorul lucru. Le Seigneur dit dans sa parole, Domnul spune în cuvântul lui, laissez venir à moi les petits-enfants, lăsați copilașii să vină la mine, car le royaume de Dieu est pour ceux qui les ressemblent. căci împărăția lui Dumnezeu este pentru cei care le aseamănă. Alors nous venons ici, Noi venim acum effectivement, pour prier pour les enfants, să ne rugăm pentru copii l'un après l'autre. pe rând. Alors, commençons avec Isaac. Vom începe cu Isaac. Viens, Isaac. Seigneur notre Dieu, Doamne, Dumnezeul nostru, c'est toi que nous voudrions que tu puisses toucher ce bébé. noi vrem ca Tu, Doamne, să Te atingi de acest bebelaș. Nous te le confions, nous te le consacrons. Noi ți-l încredințăm în mâna Ta. Même quand tu fus né sur cette terre, Chiar Jésus-Christ, și Tu, când ai fost născut pe acest pământ, Doamne on Iisuse, t'a amené dans le temple. Te-au adus în templu, C'est une loi perpétuelle pour les croyants. pentru că este o lege veșnică pentru creștini. Nos enfants te sont toujours confiés. Noi ți-am încredințat pe copiii noștri Nous avons l'assurance și avem încrederea que tu gardes ces enfants că Tu păzești pe acești quand copii. nous les hommes pouvons dormir, Chiar dacă noi oamenii dormim, quand nous pouvons être absents, chiar dacă suntem toi tu absenți, les gardes pour le temps et pour l'éternité. Tu îi păzești pentru timp și veșnicie. Bénis Isaac, Binecuvintează-l pe Isaac. garde-le qu'il puisse grandir dans la crainte de ton nom. Păzește-l ca să crească cu teamă de numele Tău. Un bébé en bonne santé que tu as donné à notre frère et Îți notre sœur. mulțumim pentru bebelașul în sănătate Que bună. tu bénisses toute la famille. Binecuvintează toată familia. Que la paix demeure toujours dans leur maison. Și pacea Ta să rămână în casa Que lor. la foi véritable puisse aller grandissant. Și credința adevărată să crească.
qu'Isaac soit béni. Și Isaac să fie Au nom de binecuvântat. Jésus-Christ. Numele lui Iisus Hristos. Amen. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Benjamin. Acum ne rugăm pentru Benjamin. Seigneur Jésus-Christ. Doamne Iisuse Hristoase, Benjamin, un bébé en bonne santé, Benjamin, un bebelan sănătos, que tu as donné à notre frère et notre sœur. care ai dat la fratele și la sora noastră. Que ton nom soit exalté. Numele Tău să fie înălțat. Nous sommes toujours émerveilleux quand tu nous donnes des enfants. Noi ne bucurăm când ne dăruiești copii. Nous voyons combien ta parole est grande et puissante. Noi vedem cât de puternic este cuvântul Tău. Les hommes ne savent pas d'où viennent les enfants, Oamenii nu știu de unde vin mais nous, nous copii, les recevons de toi. dar noi le primim de la Et Tine. nous réclamons la bénédiction divine. Și noi reclamăm binecuvântare divină. Que Benjamin soit béni pour le temps et pour l'éternité. Ca Benjamin să fie binecuvântat pentru Que timp și les veșnicie. parents soient bénis Părinții lui să fie avec le binecuvântați conseil divin cu sfatul pour divin. que ce bébé grandisse dans la crainte de ton nom. Ca bebelasul să crească Qu'il cu teama soit de numele toujours Tău. en bonne santé, Și tant să fie spirituelle que charnelle. Sănătos în acest trup. Seigneur Dieu, Doamne Dumnezeul nostru, nous, nous sommes limités. noi suntem Mais toi, tu es limitați, l'Éternel qui gère le temps, qui gère la nuit, qui gère tout le temps. dar Tu ești veșnicul care este totul în mâna Ta. Garde Benjamin Păzește-l pe Benjamin, au nom de în numele lui Jésus-Christ. Iisus Hristos. Amen. Deux bébés vraiment très gentils. Doi bebelași amabili, vă mulțumim că n-ați plâns, Dumnezeu să vă binecuvinteze, să fie cu voi. Puteți să luați loc. Nous voulons dire ceci au nom du Seigneur Și vrem Jésus-Christ, să vă spunem în numele Domnului Iisus que Hristos nous avions été bénis toutes ces semaines d'une manière particulière. că am fost binecuvântați în aceste săptămâni într-o manieră Nous ne pouvons specială. pas dire que notre Seigneur ne nous a bénis qu'aujourd'hui, Noi nu putem spune că El ne-a binecuvântat numai astăzi, mais sa bénédiction est avec nous depuis le jour où nous avons cru. binecuvântarea Lui este din ziua când am crezut este cu noi. Il y a plusieurs spiritualités dans notre génération. Sunt multe spiritualități în generația noastră. Les gens prêchent comme ils peuvent, Oamenii predică cum vor, mais notre prédication dar predica noastră doit être comme celle qu'avaient les apôtres et les prophètes, Jésus-Christ étant la pierre angulaire. trebuie să fie ca și aceea a apostolilor și a prorocilor și Iisus Hristos fiind piatra din capul unghiului. Dans la recherche de la spiritualité, vous verrez que dans les YouTube, les gens sont beaucoup écoutés. Il y a un prédicateur qui chante avec le micro, qui traverse l'estrade. Dacă te uiți pe YouTube, pe internet, vezi că predicatorii sar în sus și jos cu microfoane Et qui dit combien les gens avec le Seigneur vont devenir grands. și spun că dacă cu Domnul îl primești pe Domnul, vei deveni Et bogat și vous mare. verrez que rien que dans sa seule prédication, il est écouté par plus de 12 000. Și într-o singură predică care o dă, 12.000 de persoane îl ascultă. Mais nous voudrions que les peuples de Dieu puissent avoir la différence entre nous et les autres. Dar noi vrem ca copiii lui Dumnezeu să facă diferența între noi și ei. Nous ne venons pas ici créer les Noi atmosphères, nu venim aici să creăm o atmosferă. mais nous venons prêcher la parole originale. Noi venim să predicăm cuvântul original. Parce que l'épouse de Jésus-Christ doit être préparée par la parole originale. Pentru că mireasa lui Iisus Hristos se pregătește prin cuvântul original. Le Seigneur Jésus-Christ a eu un ministère sur cette terre. Domnul Iisus Hristos a avut o slujbă pe acest pământ. Il a prêché. El a predicat. S'il ne l'avait pas fait, Dacă nu ar predicat, on se serait débrouillé. noi ne-am fi descurcat. Si les apôtres n'avaient pas fait, Dacă apostolii n-ar fi făcut, on se serait débrouillé. ne-am fi descurcat noi. Mais comme ils ont fait, Dar pentru că au făcut comme ils ont travaillé, pentru că au predicat, nous devons faire exactement comme ils ont noi fait. trebuie să facem exact ca și ei. C'est ainsi que l'apôtre Paul pouvait De dire, aceea apostolul Pavel a zis, nous voulons que vous soyez des dispensateurs. noi vrem să fiți niște ispravnici. Mais ce qu'on demande aux Dar dispensateurs,
ce se cere de la c'est ei que chacun soit trouvé fidèle. este ca fiecare să fie găsit credincios. Mais fidèle à quoi? Credincios în ce? À la parole originale. În cuvântul original. Dans ce que nous În prêchons, ceea ce predicăm, nous n'avons pas le droit ni d'ajouter ni de noi retrancher. nu avem dreptul nici să adăugăm, nici să scoatem. Selon Apocalypse chapitre 22, După cum spune Apocalipsa 20, chacun est libre. fiecare e liber. Mais laissez-nous libres de croire la Bible. Dar lăsați-ne liber să credem Comme le Biblia. prophète Ésaïe dans son temps avait été demandé. Cum i-a fost pusă întrebarea la Isaia. On a dit à Ésaïe de pouvoir I prêcher. s-a zis la Isaia, predică. Et Ésaïe dit, Și Isaia a zis, qu'est-ce que je dois prêcher? Dis-moi, tu me demandes de spune, prêcher? pentru că tu zici să Qu'est-ce que predici. je dois prêcher? Ce să predici? Mais le Seigneur pouvait lui dire, Păi Domnul putea să-i zică, cours à l'estrade du-te et pe chante. scene, fugi Non, il ne încolo și lui a pas încoace. dit ça. Dar nu i-a zis asta. Le Seigneur lui dit dans ce temps-là, dans l'Ancien Domnul Testament, i-a zis în Vechiul Testament, Ésaïe 40, verset 6, în Isaia 40 cu 6, dit seulement que tout homme spune că orice om est comme l'herbe, este ca iarba, sa vie viața lui comme la fleur de champ. este ca floarea de pe Quand câmp, le vent de l'Éternel passe dessus. când vântul Domnului suflă peste ea, Mais la parole de notre Dieu dar cuvântul lui Dumnezeu demeure éternellement. rămâne veșnic. L'apôtre Pierre prend ce même verset, Apostolul Petru ia același verset il lui dit cette même parole qui demeure și éternellement spune că același cuvânt care rămâne est veșnic celle qui vous a été prêchée par l'Évangile. este acela care vi s-a predicat prin Et c'est Evanghelie. cette parole prêchée par l'Évangile Acest cuvânt care este predicat prin qui Evanghelie permet que les vrais enfants de Dieu que nous sommes, nous puissions naître de nouveau. permite ca noi copiii al lui Dumnezeu să ne naștem din nou. Jésus-Christ a prêché Iisus Hristos a predicat dans Luc chapitre 4. în Luca capitolul 4 Et ce que Pierre a dit là, il l'avait tiré de l'Ancien Testament. și ceea ce au zis Petru a scos-o din Vechiul Testament. Tout ce que nous prêchons, nous le prêchons tiré des Écritures. Noi, ceea ce predicăm, scoatem totul din Scriptură. Pour que votre foi soit fondée sur ce qui est écrit. Ca credința voastră să fie fondată pe ce este scris. Et l'apôtre Paul a Și dit, Apostolul Pavel vine si și vous spune croyez des choses qui ne sont pas că écrites, dacă credeți lucruri care nu sunt scrise, votre foi est vaine. atunci credința voastră este degeaba. Oh, que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Ah, nous avions déjà cité Apocalypse 22. Hein, Deja am zis un pic Apocalipsa pour vous 22. dire, ne venez pas chercher ici des choses que les prédicateurs créent pour créer des Noi atmosphères. vă Nous n'en spunem avons ceva, pas. să nu veniți aici să căutați niște atmosfere care le fac predicatorii. Mais nous avons la parole Pentru că originale. nu le avem. Noi avem cuvântul original. Apocalypse În 22, Apocalipsa nous 22, sommes au verset 18. versetul 18, Je le déclare mărturisesc à quiconque entend les paroles de la prophétie oricui aude cuvintele prorociei din cartea aceasta, de ce livre, din cartea aceasta, si quelqu'un y ajoute quelque chose, că dacă cineva va adăuga cineva la ele, Dieu le frappera des fléaux décrits dans ce livre. Dumnezeu va adăuga urgiile scrise în cartea aceasta. Et si quelqu'un retranche quelque chose des paroles du livre, Și dacă scoate cineva ceva din cuvintele cărții acestea, de cette prophétie, cărții acestei prorocii, Dieu retranchera sa part à l'arbre de la vie Dumnezeu îi va scoate partea lui de la pomul vieții et de la ville și sainte, din cetatea sfântă, décrit dans ce livre. scrise în cartea aceasta. Bien-aimés, c'est important que dans notre marche de croyants véritables, nous puissions garder ceci. Dragii mei, este important ca în viața noastră de credincioși să păzim aceasta. Rien à ajouter, Să nu adăugăm nimic, rien à améliorer, să nu ameliorăm nimic, rien à retrancher, să nu scoatem nimic, parce que la parole de Dieu a été éprouvée pentru că cuvântul lui Dumnezeu a fost încercat de sorte que nous la croyons telle qu'elle est écrite. în așa fel ca să-l credem cum este scris. C'est écrit comme ça dans le livre de Proverbes. Așa este scris în Proverbe. Nous sommes dans Proverbes chapitre 30. În Proverbe, capitolul 30, Est-ce que vous aimez votre Bible? aveți Biblia cu voi? C'est cela que nous prêchons Pentru că noi predicăm doar Biblia et nous avons cette assurance. și avem această încredere. Le verset 5 de Proverbes. Versetul 5, Toute parole
parole de Dieu Orice cuvânt al lui Dumnezeu est éprouvé. este încercat. Il est un bouclier pour ceux qui cherchent en lui un refuge. El este un scut pentru cei ce se încred în el. N'ajoute rien à N-a ces adăugat paroles. nimic la cuvintele C'est dans lui. l'Ancien Testament. Vedeți, citim din Parce Vechiul que Testament. certains disent c'est seulement dans le livre d'Apocalypse qu'il faut Pentru că rien unii ajouter. spun, păi numai în Apocalipsa Toute spune. la parole de Dieu, Dar tot cuvântul lui Dumnezeu, alléluia, aleluia, toute parole de Dieu est éprouvée. tot cuvântul lui Dumnezeu este încercat. C'est ainsi que nous pouvons dire avec assurance, De aceea putem spune cu încredere, l'homme ne vivra pas de pain un seulement, om nu poate trăi doar cu mais pâine, de toute parole qui ci sort de la bouche de tot Dieu. cuvântul care iasă din gura lui Dumnezeu. Toute parole de Dieu est éprouvée. Tot cuvântul lui Dumnezeu este încercat. Il est un bouclier pour ceux qui cherchent en lui, Dieu, leur refuge. Și este un scut pentru cei care caută în el un adăpost. Le verset 6. Versetul 6. N'ajoutez rien. N-a adăugat nimic N'ajoutez rien à ces paroles, la cuvintele lui, de peur qu'ils ne te reprennent et que tu ne sois trouvé ca menteur. să nu te pedepsească și să fii găsit mincinos. Bien-aimés, peu importe où vous allez, Dragii mei, indiferent unde mergeți, que ce soit par internet ou en ligne, fie în direct sau pe internet, si la parole de Dieu écrite n'est pas prêchée, dacă cuvântul scris nu este predicat, ça devient le mensonge. devine o minciună. Les titres peuvent être très grands. Titlurile pot să fie foarte mari, Nous voulons écrouler les autels des ancêtres. că noi răsturnăm orice altar. Mais la Bible déclare Dar Biblia spune qu'il n'y a pas d'enchantement contre Jacob. că de scântecul și vrăjitoria nu poate să facă nimic împotriva lui Iacov. Nous devons le croire Asta noi trebuie să en tant que credem, véritable croyant. ca adevărați Il credincioși. faut qu'on écroule les autels de tes ancêtres parce qu'il y a la malédiction de tes ancêtres qui te suit. Predicatorii spun că este vrăjitoria neamului tău care te Et urmărește. tu verrais combien il y a beaucoup de gens Și sunt mulți oameni qui écoutent même les dames qui prêchent. care ascultă și femei Mais nous predicatoare. voulons écouter la parole écrite de manière à ce que notre foi soit fondée sur les choses Dar noi sûres. vrem să ascultăm cuvântul scris ca credința noastră să fie fondată pe cuvânt. Verset 6. În versetul 6. N'ajoute rien à ces paroles, N-a adăugat nimic la de cuvintele lui, peur qu'ils ne te reprennent ca să nu te pedepsească et que tu ne sois trouvé și menteur. să fii găsit mincinos. Vous voyez bien, mes frères et sœurs. Ați văzut, dragii Et mei? l'apôtre Paul dit Și Apostolul Pavel que spune tout homme soit reconnu comme menteur. orice om să fie recunoscut ca mincinos. Le menteur, Mincinos c'est celui qui ne prêche pas la parole écrite, este cel care nu predică cuvântul scris, mais un serviteur véridique dar un adevărat slujitor prêchera toujours les choses qui sont écrites. va predica tot timpul lucrurile care sunt scrise. Voyons encore quelque chose, bien-aimés frères et Să ne sœurs. mai uităm la ceva, dragii mei frați și surori. Nous sommes dans le livre toujours de În Proverbes Proverbe tot timpul et nous lisons le chapitre, allons-y un petit peu, au chapitre, nous lisons dans Proverbes, chapitre 17, je crois. Je cherche une écriture précise. caut imediat ceva. Ah, nous sommes dans Proverbe 22, excusez-moi. Proverbe 22, Nous lisons le verset 17. versetul 17. Oh, c'est un impératif. Este la imperativ. Dis, prête l'oreille et écoute les paroles des sages. Pleacă-ți urechea și ascultă cuvintele înțelepților. Applique ton cœur à ma science, Și ia învățătura mea în inimă, car il est bon căci este bine que tu les gardes au-dedans de toi să le păstrezi înăuntrul tău et qu'elles soient toutes présentes sur tes lèvres, și să-ți fie toate deodată pe buze, afin que ta confiance ca să-ți pui încrederea, repose sur le prédicateur, pentru ca să-ți pui încrederea în predicator, non sur l'Éternel. ci pe Domnul. Je veux t'instruire Vreau să te învăț aujourd'hui. eu astăzi, Oui, da, toi, pe tine. n'ai-je pas
N-am déjà pour toi așternute oare mis înscris par écrit pentru tine des conseils sfaturi et des choses sûres și lucruri pour sigure în limba t'enseigner des franceză, choses sûres, des ca să te choses învăți sûres, lucruri temeinice, des paroles vraies. cuvinte adevărate. Alléluia. Aleluia! Donc l'enseignement, bien-aimés frères et sœurs, Deci, învățătura, dragii mei, c'est au travers de paroles sûres, este prin cuvinte sigure, des paroles vraies, prin cuvinte adevărate, pas des prédications que les gens fabriquent. nu predici pe care oamenii le fac L'éloquence, cu aroganță. l'éloquence, parce qu'on parle bien, Pentru că vorbește frumos, selon l'instruction théologique. după cum a fost învățat la teologie. Notre Dieu ne s'étudie pas dans une école théologique parce que la théologie veut dire l'étude des dieux. Pe Dumnezeu nu-L putem studia într-o teologie, nu. Notre Dieu se révèle. Dumnezeul nostru se descoperă. C'est ça la différence. Asta e diferența. La révélation de ces paroles que nous lisons là, Cuvântului său care qui ne sont pas une lettre morte, care nu este o literă moartă, est claire. ne dă lumină. C'est écrit comme ça dans le livre de Psaume 119, verset 130. Așa este scris în Psalmul 119 cu 130. 1 Corinthiens chapitre 4. 1 Corinteni, capitolul 4, Et nous lisons le verset 6. versetul 6. Il dit, c'est à cause de vous, Din frères, cauza voastră, fraților, c'est à cause de vous, din cauza voastră, frères, fraților, que moi, Paul, j'ai fait de ces choses eu, Pavel, am făcut din aceste lucruri une application à ma personne o aplicație la persoana et à celle d'Apollos, și a cea lui Apollo, afin que vous appreniez ca voi să învățați en nos personnes de la noi à ne pas aller au-delà de ce qui est écrit, să nu mergeți în afară de ce este scris et que nul de vous și nimeni din voi ne conçoive de l'orgueil en faveur de l'un contre l'autre. să nu caute împotriviri unul împotriva celuilalt. Oh, vous seriez peut-être un peu content que nous disions, Poate voi frères, ați fi bucuros à să partir zicem de că, mercredi, frate, comme începând de c'est les miercuri, congés, avem concediu, et nous allons faire de réunions, de veillées, de jeûnes, o să facem pour rugăciuni de que la post, vie de des rugăciuni, croyants soit prospère. ca viața pocăiților să prospere Et que les démons qui ont toujours dérangé les croyants puissent partir. și demonii care au deranjat pe pocăiți să plece. Ça semble être à peu près quelque chose qui est lié à la parole. Asta pare ceva frumos, Mais ce programme-là n'existe pas dans le programme de Dieu. dar acest program nu va exista niciodată în programul Quand lui le Dumnezeu. Seigneur Jésus-Christ s'est retrouvé devant ceux qui prétendaient être de croyants véritables, Când Domnul Iisus Hristos era înaintea celor care se prindeau, c'est-à-dire les pharisiens, pretindeau că sunt pocăiți, nous adică sommes farisei. dans Jean chapitre 8 În Ioan, capitolul 8, et au verset 30. versetul 30, Les gens ont cru. oamenii au crezut. Comme Jésus parlait ainsi, Pe când vorbea Iisus astfel, plusieurs crurent en lui. mulți au crezut în Et el. il dit aux Juifs Și a zis qui iudeilor avaient cru en care lui, crezuseră în el, si vous demeurez dans ma parole, dacă rămâneți în cuvântul meu, bien-aimés, disons Amen. dragii mei, să zicem un amin. Chaque croyant véritable que vous êtes, Fiecare pocăit adevărat, nous devons demeurer. noi trebuie să rămânem. Si vous demeurez dans ma parole, Dacă rămâneți în cuvântul meu, vous êtes vraiment mes disciples. sunteți în adevăr ucenicii mei. Vous connaîtrez la vérité Veți cunoaște adevărul et la vérité vous și adevărul affranchira. vă va face slobos. Alléluia. Aleluia! Et c'est la vérité qui nous rend Și libres. adevărul ne face Bien-aimés, liberi. pourquoi nous sommes ici De cet ce am venit noi après-midi? astăzi aici? Pour devenir une église Ça dans le devenir temps de la pandémie, o biserică qui soit mare bien. în timpul Ah, on aimerait pandemiei. bien que le pasteur court un peu, qu'il pointe du doigt Ca noi să qu'aujourd'hui, des să grandes atingem choses cu vont se degetul faire dans votre vie. și să zicem că Bien-aimés, lucruri se vor nous întâmpla ne în viața créerons jamais cela. Astfel de lucruri, de atmosfere nu le vom Notre face. Seigneur, notre Dieu est tellement Pentru că puissant Domnul Dumnezeu este atât de qu'au puternic travers de la prédication que nous donnons, ca prin predica care o ține, même les démons chiar și demonii sortent. pot să plece. Les cœurs, les âmes des croyants sont déliés Demonii trebuie să plece și inimile par la credincioșilor vérité de la parole. sunt deslegate prin adevăr. Donc nous devons Ca recevoir noi să putem la primi parole de Dieu comme elle est réellement la parole de Dieu. cuvântul lui Dumnezeu cum este în adevăr cuvântul. Lisez avec moi dans le livre d'Hébreux, Citim acum în Evrei,
Nous allons voir la chose puissante. O să vedem lucrul cel mai puternic. Venez avec moi dans ce livre-là. Haideți cu mine să citim. Comment est-ce que nous devrions considérer les choses? Cum trebuie să vedem acest Ah, lucru? nous devons croire à la parole de Dieu telle qu'elle est réellement, Noi trebuie să credem cuvântul lui Dumnezeu cum este, la recevoir telle qu'elle est réellement, să-l primim așa cum este în realitate, la parole de Dieu. ca pe cuvânt al lui C'est cette Dumnezeu. parole Acest cuvânt qui nous délivre réellement. ne eliberează cu adevărat. Hébreux chapitre 4. În Evrei, capitolul 4, Et nous lisons le verset 2. versetul 2. Car cette Căci și nouă bonne nouvelle ni s-a adus o veste bună, nous a été annoncée aussi bien qu'à eux. ca și lor. Mais la parole Dar lor, qui leur fut annoncée cuvântul care ne le-a leur predicat servit de nu rien le-a ajutat la nimic, parce qu'elle ne trouva pas pentru că n-a găsit de la foi chez ceux qui l'entendirent. credința la cei ce l-au Bien-aimés auzit. frères et sœurs, Dragii mei, frați și si la surori, parole de Dieu que nous vous prêchons că cuvântul care îl ne predicăm trouve pas la nu foi găsește credința dans votre âme, dans votre cœur, în sufletul tău, în inima ta, nous époumonons atunci en vain. noi ne putem da plămâni pentru L'apôtre voi. Paul a dit la même chose. Dar apostolul Pavel a 1 zis Corinthiens așa, chapitre 15. 1 Corinteni. Nous sommes simplement en train d'établir un noi fondement acum așezăm o temelie pour que vous sachiez ce que nous faisons, ca voi să știți ce ceea ce que facem nous disons. și ceea ce zicem. Pourquoi sommes-nous là? C'est la grande De ce am question. venit noi astăzi aici? Bien-aimés, nous sommes là Noi suntem aici parce que le temps est arrivé à sa fin. pentru că timpul a ajuns la sfârșit Et le Seigneur a envoyé sa și parole Domnul a trimis pour que cuvântul nous ne lui soyons pas dans la surprise. să nu fim surprinși. L'homme de Dieu, Paul, dans 1 Corinthiens Omul lui 15, Dumnezeu în 1 Corinteni il 15, dit la chose suivante. C'était la prédication des apôtres. Quand nous disons când spunem notre foi est revenue à la foi de nos pères apostoliques, că noi trebuie să ne întoarcem la credința apostolilor, nous croyons comme eux, noi trebuie să credem ca și ei, nous prêchons comme eux, noi predicăm ca și ei, nous avons le même baptême, avem același nous botez, avons la même espérance, avem aceeași nădejde, nous croyons au même noi Seigneur, credem în același Domn, nous savons que le Seigneur Jésus-Christ revient noi bientôt. știm că Domnul Iisus revine în curând, Personne ne nous trompera jamais. nimeni nu ne va înșela Et niciodată. l'épouse ne sera pas Și séduite. mireasa lui Iisus Hristos nu va fi Est-ce que nous înșelată. voyons bien, mes frères? Vedeți voi, dragii Je mei, vous rappelle, vă frères, fac cunoscut l'évangile que je vous ai annoncé, Evanghelia pe care v-am que predicat, vous avez reçu. pe care ați primit-o. Est-ce que nous avons reçu l'évangile? Ați primit voi Evanghelia? Chacun de nous doit être dans l'assurance Fiecare trebuie să fie que sigur j'ai reçu că am l'évangile. primit Evanghelia. En recevant Când l'évangile, ai primit Evanghelia, j'ai reçu le Seigneur dans mon l-am cœur. primit pe Domnul în inimă. C'est une communion d'âme. Este o părtășie a sufletului. Est-ce que nous comprenons, Ați frères? înțeles voi, C'est une fraților? communion d'âme. Este o părtășie a Parce que notre sufletului. Seigneur, il recherche ton Pentru că âme. Domnul caută sufletul tău. Quand nous prêchons là, nous ne prêchons pas à ta tête, Când noi predicăm, nu predicăm la capul mais tău. nous visons l'âme. Noi țintim Quand sufletul. l'âme reçoit la Și când parole, sufletul primește même cuvântul, l'esprit de l'homme est délivré. Duhul omului este eliberat. Et son corps aussi est Și délivré. trupul lui este eliberat. Et l'homme de Dieu, Paul dit, Și aici omul lui Dumnezeu Pavel que spune, vous avez reçu, pe care ați primit-o, dans lequel vous avez în care persévéré. ați rămas. Il y a des gens qui ne persévèrent pas. Sunt unii care nu mai rămân. L'amour du plus grand nombre s'est Dragostea celor mai mulți refroidi. se va Nous avons răci. des croyants aujourd'hui qui sont devenus froids. Sunt pocăiți care au devenit reci astăzi. D'autres aussi sont tièdes. Alții sunt căldicei. Mais nous devons être bouillants pour le Noi Seigneur. trebuie să fim în clocot Parce pentru que Domnul. Apocalypse chapitre 3 concernant la Odyssée Apocalipsa, capitolul 3, nous dit referitor si la vous Laodicea, êtes tièdes, le Seigneur vous vomit. dacă suntem căldicei, Domnul ne va vărsa din gură. Ne ratons pas le rendez-vous du retour glorieux de notre Să Seigneur nu ratăm Jésus-Christ. programarea revenirii Domnului Iisus Hristos. Nous persévérons. Noi trebuie să avem Nous stăruință, persévérons. să stăruim. Mais pourquoi nous Dar de persévérons? ce să stăruim? Mais parce que nous sommes nés de Pentru că nouveau. suntem născuți din nou. Bien-aimé, notre voyage ne se terminera qu'en présence du Seigneur. Dragii mei, călătoria noastră se va termina Quand doar în nous le prezența verrons, Domnului. Când îl vom revedea, oh, nos armes seront déposées, armele vor fi depuse, nos Bibles seront Bibliile fermées vor fi închise et nous louerons toujours le și vom Seigneur. lăuda pe Domnul, Lui, notre Rédempteur pe vivant. răscumpărătorul cel Oh, viu. que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Il dit ceci, l'apôtre Aici Paul, apostolul Pavel spune et il dit au verset în 2, versetul et 2, par lequel vous êtes și sauvés, prin care sunteți si mântuiți, vous le retenez dans les termes où je vous l'ai țineți annoncé. așa după cum v-am predicat. Autrement,
vous auriez cru en vain. Altfel degeaba ați Donc, crezut. il faut garder l'évangile dans les termes Deci trebuie să o păstrezi Evanghelia. où cela a été prêché. Așa cum a fost predicată. Bien-aimés frères et sœurs, Dragii mei frați și avec surori, révélation, prin descoperire, avec crainte, cu teamă, avec cu assurance, siguranță, nous ne devons pas simplement lire, noi nu putem doar să mais citim. la parole de Dieu doit nous être révélée. Cuvântul lui Dumnezeu trebuie să ne fie descoperit. Sinon, la lettre Dacă nu seulement litera, ne peut servir à personne. nu slujește la nimic. Bien-aimés, comment le Seigneur avait prêché. Cum a lucrat, cum a vorbit Domnul? Un jour dans le livre de Luc chapitre 4, Într-o zi în Luca capitolul 4, Jésus-Christ le Seigneur, Domnul Iisus Hristos, Domnul nostru, complètement venu du ciel, care a venit complet din cer, le pain divin, pâinea divină, le Seigneur de gloire, Domnul slavei, il a cité la même écriture que nous venons de lire avec notre frère, el a citat aceea scriptură care am citit-o cu fratele, où il a dit, pourquoi travaillez-vous pour ce qui ne nourrit pas? unde el a spus, de ce lucrați pentru ceva Il care y a nu des hrănește? gens dans les églises, ils travaillent pour ce qui ne nourrit Oameni pas. care lucrează și pentru ce nu hrănește nimic Ils sont perdus. și sunt pierduți. Qu'on se perde dans d'autres choses. Putem să ne pierdem în Mais alte lucruri. concernant le royaume de Dieu, Dar referitor la nous împărăția lui devons Dumnezeu, être sûrs. noi trebuie să fim siguri. Bien-aimés, dans Luc chapitre 4, În Luca, capitolul 4, nous lisons le verset 16. versetul 16. Premièrement, il faut savoir qu'il est revêtu de la puissance. Prima dată voi trebuie să înțelegi că este îmbrăcat de putere. Frère, quand on est revêtu de la puissance, Frate, comme les dénominationnels chantent, ah oui, îmbrăcat cu ici putere. c'est l'Esprit de Dieu qui Alții travaille spun et că les gens este Duhul lui tombent. Dumnezeu și Nous ne e voyons ca que pe ça, spate. les gens qui tombent, Oui, ca les gens pe qui se spate, relèvent oameni avec care des se ridică interprétations cu particulières. răstălmăciri Mais speciale. le vrai Saint-Esprit, l'onction qui est descendue dans l'âme, Ungerea adevărată, Duhul Sfânt adevărat când coboară doit în nous suflet, conduire dans toute la vérité. trebuie să te călăuzească în tot adevărul. Et la vérité, Și adevărul c'est la parole de Dieu. este cuvântul lui Selon Dumnezeu. qu'il est écrit, După cum este scris, sanctifie-les. Sfințește. Donc vous êtes Deci sanctifiés voi sunteți sfințiți par la vérité et la parole est la vérité. cuvânt și adevăr. Jean chapitre 17 verset 17. Ioan 17 cu Mais 17. les gens ne font que tomber Dar oamenii cad et puis on acolo leur pe dit c'est la spate puissance de și Dieu. spune că este puterea lui Dumnezeu. Bien-aimés frères et sœurs, Dragii mei, frați și sachez surori, qu'il y a la différence quand nous nous appelons une chose puissance. este o diferență când spunem noi putere. La puissance que nous appelons puissance, Puterea care noi o numim putere, en communion avec l'apôtre cum Paul, spune și apostolul Pavel, Romains chapitre 1 verset 16, capitolul 1 cu 16, je n'ai point honte de la prédication de la de parole, predica car cuvântului, l'évangile que je prêche Evanghelia care o est predic la puissance este puterea pour le salut pentru de mântuirea quiconque croit. oricărui Mais om bien care aimé crede. frère, en quoi elle est la puissance? Frate, în ce este Parce que puternică? la parole de Dieu a créé toutes choses. Pentru că cuvântul lui Dumnezeu a creat totul. Donc dans la parole de Dieu, Deci în cuvântul il lui y a la Dumnezeu puissance pour este créer, puterea de la creație, puissance pour este transformer, puterea de la transformare, puissance pour conduire. este puterea să ne Vous călăuzească. connaîtrez la vérité, Veți cunoaște la adevărul, vérité vous affranchira adevărul vă va face et vous slobos rendra și libre. vă va face liber. Il n'y a rien dont le diable a peur comme la parole de Dieu. La nimic nu-i frică satana decât de cuvântul lui Dumnezeu. Regardez le Seigneur Jésus-Christ Uitați-vă la Domnul sur la Iisus terre, pe pământ, dans ce même chapitre. în același capitol. Quand le diable est venu, parce que le diable rôde autour de Când a chaque venit satana croyant, pentru că el rânește în jurul fiecărui comme un pocăit, lion ca rugissant. un leu care râcnește. Jésus-Christ n'a pas dit, Iisus Hristos nu a comme zis, certains nous ont dit, non, il faut așa cum a zis porter unii, la soutane, că trebuie să porți o comme ça haină quand lungă, le diable vient, și așa tu când satana relèves, vine, tu ridici haina sus. et comme ça il va fuir. Și așa el va pleca. Le Seigneur a pris la parole écrite. Domnul a luat cuvântul scris. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. C'est la parole écrite qui fait fuir le diable. Cuvântul scris îl face să fugă pe Il satana. dit, toi tu es venu me tenter, Tu ai venit să mă mais tu ispitești, dois dar tu savoir trebuie să que știi l'homme véritable că omul ne adevărat vit pas de pain nu seulement, va trăi doar cu mais pâine, de toute ci parole cu tot cuvântul qui sort de la bouche de care Dieu. iasă din gura lui Dumnezeu. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie Et la lăudat. parole de Dieu est éprouvée Cuvântul lui 7 Dumnezeu fois, este même încercat de plusieurs 7 ori. fois. C'est celle que nous devons prêcher. Asta trebuie să o predicăm noi. Jésus, Iisus, revêtu de la puissance, le verset 4, Duhul 14. Sfânt, Luc 4, Luca 4, revêtu de la puissance de l'Esprit, plin de Duhul Sfânt, retourna en Galilée. s-a întors în Et sa Galilea renommée se répandit dans tout le pays d'alentour. și s-a dus vestea lui până în țările din prejur. Il enseignait dans les synagogues El învăța în sinagogă et il était glorifié par tous. și era mărit de toți
Alléluia. Amin. Il mérite d'être glorifié. El merită să fie proslăvit. Nous ici, bien-aimés, Dragii mei, nous sommes juste des instruments que le Seigneur utilise. suntem doar instrumente care Dumnezeu îi folosește. Même si on ne nous glorifie pas, c'est pas Dar grave. dacă nu ne laud, nu-i problemă. Nous-mêmes, nous nous glorifions déjà de connaître Noi l'Éternel. ne lăudăm că îl cunoaștem pe Que Domnul. celui qui se glorifie de connaître Cine se l'Éternel. laudă să se laude că cunoaște pe Et nous Domnul. croyons de tout cœur que nous avons la Și vie. noi credem din toată inima că avem viața. Jean chapitre 17 verset Ioan 3. 17 cu 3. Bien aimé, je ne sais pas comment vous pouvez vous Nu știu cum sentir, vă simțiți mais voi. que chaque croyant Dar soit dans la fiecare joie. să fie bucuros. Parce qu'il a plu à notre Pentru că i-a Seigneur plăcut lui de Dumnezeu te confier le royaume. să-ți dea împărăția Ta lui. joie doit être Și grande. bucuria trebuie să fie mare. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie Le lăudat. Seigneur priant, c'est que Domnul, nous avons appelé la prière Când s-a rugat, sacerdotale. adică rugăciunea împărătească, Il dit, el a zis, oh, la vie éternelle, și viața c'est veșnică qu'il te este să connaisse, te cunoască toi le seul pe vrai tine Dieu, singurul Dumnezeu et celui adevărat que tu as și pe acela envoyé, pe care tu l-ai trimis, Jésus-Christ. pe Iisus Hristos. Mais bien aimés frères, vous le Dragii connaissez mei, en tant que Seigneur. Voi îl cunoașteți ca Domn. Et il a révélé son nom parmi vous. Pentru că ne-a descoperit numele Lui. Vous en êtes sûr. Voi sunteți Il y a siguri. des églises entières avec des pasteurs, avec des diplômes, qui ne connaissent même pas le nom de leur Sunt Dieu. biserici cu pastori diplomați care nu au Mais nous, nous descoperirea. connaissons le nom de Și nu notre cunoaștem Dieu. numele, dar noi cunoaștem C'est donc numele qu'il lui est écrit, Dumnezeu. je révélerai mon nom parmi mes După disciples. cum este scris că voi descoperi numele între ucenicii mei. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie Je suis lăudat. venu au nom de mon Père. Eu am venit în Mais numele personne Tatălui ne meu. m'a reçu. Mais nimeni nu nous, m-a primit. nous l'avons reçu, Dar frère. noi l-am primit. Est-ce que vous savez que nous sommes sauvés par le sang de Dieu lui-même? Știți că noi suntem mântuiți prin sângele lui Dumnezeu. Que Dieu Însuși. soit loué. Dumnezeu să fie Selon lăudat. qu'il nous avait promis El ne-a promis qu'il viendra lui-même. că El însuși Bien va aimé, veni. Dieu n'a pas envoyé un ange pour nous sauver, El n-a trimis un înger mais să ne il est venu mântuiască. lui-même El însuși a pour venit te sauver, pour me să te sauver. mântuiască, să mă Cette mântuiască. révélation n'est pas chez Această plusieurs. descoperire nu Il y a a des toți. gens qui disent, Sunt oameni care spun, oh toi Dieu des "Oh, dieux, Tu, Doamne, toi Seigneur Tu, Jésus-Christ, Doamne Iisuse Hristos, Fils du Fiul Père, Tatălui, et ainsi de suite, așa mai departe. et tout ça. Mais ils savent dans leur cœur dar ei știu în inima lor. que c'est la deuxième personnalité de la Ei cred divinité. în inima lor că este Mais două nous, nous persoane. croyons que Dar noi credem Jésus-Christ că Iisus Hristos est le seul Dieu véritable este singurul Dumnezeu et adevărat il est la vie și éternelle viața veșnică. et que son nom nous a été révélé. Numele Lui ne-a fost descoperit. Écoutez, l'apôtre Jean disait la même chose. Ascultați, Ioan spune același Il lucru. dit, j'ai reconnu. Eu am recunoscut. Alléluia. Amen. Jean chapitre 1, Jean chapitre 5, verset Ioan, 19. capitolul 5 cu 19. Il dit, El spune nous connaissons Noi cunoaștem que le Fils de Dieu est venu că Fiul lui Dumnezeu a et venit qu'il nous a donné și ne-a l'intelligence. dat pricepere. Pour que nous, les vrais Ca croyants, noi adevărați nous credincioși connaissions le să-L véritable. cunoaștem pe cel Et adevărat. nous sommes Și noi dans le suntem véritable. în cel adevărat. En son Fils În Fiul Jésus-Christ. Său, Iisus Hristos. Jésus-Christ, là, qui Iisus est-il? Hristos, cine Il est le Dieu El véritable este et Dumnezeu la vie adevărat și éternelle. viața veșnică. Frère, regardez toute une Frate, congrégation uită-te, o întreagă des témoins de adunare. Jéhovah. Martorii lui Jehova. Excusez-moi de dire Scuzați-mă ça, că s'il zic y a un asta. témoin de Jéhovah qui ne m'en veuille pas. Dacă sunt unii aici să nu Mais mă j'ai să lu supere. Alexander, l'écrivain des témoins de Dar Jéhovah, am văzut pe Alexander, qui dit que le scriitorul, livre și-a d'Apocalypse, zis că c'est Apocalipsa, Dieu qui a donné à Jésus-Christ. Dumnezeu a dat lui Iisus. Mais frère, même la base Păi, de frate, l'introduction chiar și baza de son introducerii livre a cărții est lui déjà complètement este faux. deja fals. Est-ce que nous comprenons? Ați înțeles voi? Comment ça, c'est Dieu qui a donné à Păi cum Jésus-Christ? Dumnezeu i-a dat la Non, Iisus? c'est la révélation de Jésus-Christ Descoperirea lui que Iisus Dieu Hristos a donné à son pe ange care Dumnezeu a dat la pour îngerul său parler à Jean l'apôtre sur l'île de ca să Patmos. vorbească lui Ion pe insula Et Patmos. le développement dit la même chose. Și descoperirea Qu'on spune ne mai vous departe. trouble pas dans votre bon Să nu sens. fiți înșelați în mintea voastră. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Bien-aimés frères, c'est Dragii mei, important este que foarte vous important saisissiez ca voi să înțelegeți. que quand nous nous retrouvons sur ce Când terrain-là, suntem pe acest teren, nous sommes le peuple béni. suntem poporul binecuvântat. Béni, frère. Binecuvântat, Ne frate. vous inquiétez pas pour les petites factures, faceți griji, dettes, aveți maladies, facturi, les souffrances du datorii, temps présent suferințe, ne peuvent être necazuri, comparées au bonheur à Că nu venir. poate fi comparate cu Ne slava vous viitoare. inquiétez de rien, Ceea ce a fost, mais faites nu vă connaître faceți- tous vos soucis, nu vă îngrijorați de car nimic. votre Dieu en qui Faceți vous de croyez, cunoscut toate que îngrijorările vous voastre, connaissez par révélation, Domnul, care îl cunoaște il prin prend descoperire
Și El se va îngriji de Il voi. prend soin. El se va îngriji de voi. Il prend soin. El se va îngriji de Il voi. prend soin. Se va Il îngriji. n'y a personne qui puisse prendre soin de nous comme Nimeni notre nu Dieu. poate să se îngrijească de El însuși. Alors revenons un peu ici, frère. Ne întoarcem un pic aici. C'est fraților. merveilleux, c'est glorieux, Este c'est minunat, puissant. glorificat și minunat. Jésus, revêtu de la puissance de l'Esprit, Iisus plin de Duhul Sfânt retourna à Galilée. s-a întors în Et Galileea. sa renommée se répandit dans tout le pays d'alentour. Și renumirea lui s-a dus până în țările din prejur. Il enseignait dans les synagogues Il et il était glorifié par tous. Și era lăudat de toți. Il se rendit à Nazareth, S-a dus în Nazaret. où il avait été élevé, Unde a fost crescut. et selon sa coutume, c'est une coutume. după obiceiul Nous avons lui, une coutume el avea ici, un obicei c'est și noi trebuie să d'ouvrir avem le un- livre, să deschidem de cartea, croire selon ce qui est écrit, Sulul cum de este scris, lire dans le livre, și să citim în et de carte. recevoir le livre comme le rouleau que nous devrions manger. Și să mâncăm această Nous carte. devons manger le Noi rouleau. trebuie să mâncăm. Dans le livre d'Ézéchiel, chapitre 3, În Ezechiel, capitolul il a 3, été dit au prophète, a fost spus prorocul, prends le rouleau, ia sulul mange le rouleau. și mănâncă-l. Les gens voudraient que nous Oamenii puissions ar fi prendre vrut les ca- iPads et tout ça, bon, ca c'est noi să bien, avem, parce que nous iPad, pouvons lire là-dedans. tablette Mais și nous toate devons astea. manger le rouleau. Noi trebuie să mâncăm sulul. Alléluia. Amen. Et il sera Și amer. va fi amar. Mais dans ton ventre, Dar în que pântecele Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Bien-aimés frères, nous devons Dragii mei, avaler le rouleau. noi trebuie să C'est la mâncăm coutume. sulul. Quand vous venez dans nos réunions, Acesta este obiceiul ce ne sont nostru. pas des Când réunions veniți în adunarea noastră, nu charismatiques este o adunare où nous allons dire carismatică. maintenant marchons sur Ca les noi gars. să spunem, Toute umblăm une acum peste réunion, Satan. les gens ne font que marcher sur les Oamenii gars. doar umblă pe Non, Satan. ici În alte c'est la biserici. réunion de la préparation de l'épouse, Aici este adunarea pregătirii laquelle un mireasei, jour sera appelée l'épouse parole, pentru că ea este numită parole de sa parole, cuvânt din esprit cuvântul de lui son și esprit. Duh din De Duhul telle lui. sorte que Adam se levant de son sommeil În așa fel că atunci când Adam s-a ridicat a din somnul pu lui, dire, a putut să zică, voici cette iată fois, de data celle aceasta, qui est os pe de cea mes care os, este osul chair nostru de meu, ma chair, carne din on carnea mea, l'appellera femme, și o să va car numi elle a femeie, été tirée de l'homme. pentru că ea a fost scoasă din om. En fait, Adam a dit, În efect, c'est Adam a zis, un autre moi-même. este eu însumi, C'est Isha. Isha, Elle est comme moi. ea este ca și mine. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie Bien lăudat. mes frères, par révélation, Dragii mei, prin nous pouvons aussi descoperire, dire, noi putem spune Ève ne veut pas că dire Eva nu la înseamnă femme d'Adam. femeia lui Adam. Non, bien mes frères et Non, sœurs, dragii mei. Ève veut dire Eva înseamnă mère de tous les vivants. mama tuturor celor vii. Mais celle qui a été créée, qui a été formée Dar cea là, care a fost formată du côté, din c'est costă la femme. este soția. Os de ses os, Os din chair osul de sa lui, chair. carne din carnea On lui. l'appellera Isha, Și se va numi un autre Isha. moi-même. Adică el Bien însuși, aimé, dragii comment mei, le Seigneur nous a Eu sauvés. însumi, vedeți? C'est quand il est allé sur la croix du Cum ne-a Calvaire mântuit Domnul când s-a et dus qu'on pe est cruce. en train de briser les os. Și pe când îi On a scădea brisé oasele les os du premier la primul brigand. tâlhar, Normalement, la Normal. logique faisait Logique. qu'on puisse briser le os du deuxième. trebuia să-i rupă Non, oasele la al doilea. le soldat romain Dar soldatul roman était dirigé par les a Écritures. fost dirijat de Il Scriptură. a son épée, brise d'abord les premiers Sabia os. și-o rupt oasele primului. Il arrive vers le Seigneur, Și-a ajuns la Domnul. l'Écriture le Și pousse à aller vers le Scriptura troisième. l-a împins să treacă la al treilea. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie Il lăudat. brise les os du troisième. Și-a rupt oasele al Il treilea. revient vers celui qui était au centre, Și le Domnul a centre venit de notre la cel care era adoration. în centrul închinării Il le noastre. trouve déjà Și l-a mort. găsit deja mort. Et il prend, Și-a luat, bien-aimé frère, l'épée ou la flèche, a luat sulița et il pointe là. și-a luat. Vous savez que la flèche est comme Știți ça. că sulița, La flèche est comme ça. sulița are Donc la ceva în flèche vârf. s'est tournée pour Sulița s-a entrer întors entre les deux și a os intrat între cele două pour que coase, l'eau et le sang puissent couler. apa și sângele Mais să c'était l'épouse de a Jésus-Christ fost mireasa lui qui Iisus fut Hristos, ainsi manifestée en ce temps-là. care au fost Et c'est manifestate cette épouse que nous sommes, și noi suntem dont le mireasa lui, Seigneur a dit, despre care Domnul a elle zis sera là sans tache, că va fi acolo fără ni pată, ride, fără ni zbârcitură rien de semblable, și nimic mais asemănător, pure ci curată et irrépréhensible. și fără Mais prihană. comment nous arriverons à une telle Cum posture, à vom une telle ajunge position? noi la astfel de poziție? Bien, mes frères, c'est Dragii en mei, recevant la parole pure. este atunci când primești cuvântul Que Dieu curat. soit loué. Dumnezeu să fie Daniel lăudat. l'avait vu. Daniel a văzut. Daniel dit plusieurs Daniel a zis că mulți vor liront citi et seront și vor fi purifiés. curățiți. Et ainsi le Seigneur dit, Și așa Domnul a zis, heureux sont ceux qui ont le cœur ferice pur, de cei cu inima car curată, ils verront căci Dieu. ei vor vedea pe Dumnezeu. Nous sommes là cet après-midi, c'est Noi pour am venit qu'un în după jour masa aceasta nous puissions voir ca
notre Seigneur. Et quand nous le verrons, nous lui serons semblables. Nous sommes os de ses os, chair de sa chair. Que Dieu soit loué. Bien-aimés frères et sœurs, la parole de Dieu est merveilleuse. Alors, ici, le Seigneur, dans Luc 4, Luca, capitolul 4, nous sommes au verset 17, versetul et 17, on lui remet le rouleau i s-a dat cartea du prophète Esaïe. prorocului Isaia. L'ayant déroulé, Când a deschis-o, il trouva l'endroit où il était écrit: a dat peste locul unde era scris, l'Esprit du Seigneur est sur moi, Duhul Domnului este peste mine, parce qu'il m'a oint pentru că m-a uns pour annoncer une bonne nouvelle. să vestesc săracilor. Vous voyez ce que l'Esprit a fait? Vedeți ce a făcut Duhul? Rempli, revêtu de l'Esprit. Îmbrăcat de Duhul Sfânt, Le rouleau, sulul, le livre, cartea. c'est lié, frère. Vedeți, este ceva legat. Est-ce que nous comprenons, Ați frère? înțeles voi? L'onction est chez plusieurs. Este la mulți. Ils peuvent faire beaucoup de choses, de démonstrations et tout Mulți ça. au ungerea, pot să Mais facă nous, demonstrații. l'Esprit qui a été mis sur Dar în nous, noi Duhul care c'est a fost pour pus que în nous noi, soyons liés à la parole écrite. ca să fim legați de cuvântul scris. Est-ce que vous voyez la différence? Vedeți voi diferența? L'Esprit du Seigneur Duhul Domnului est sur este moi. peste mine, Il m'a oint pentru că m-a uns pour annoncer ca să vestesc une bonne nouvelle. săracilor Evanghelia. Aux pauvres, Săracilor il Evanghelia. m'a envoyé pour guérir M-a ceux qui trimis ont le cœur Să tămăduiesc brisé. pe cei cu inima Ma soeur, zdrobită. mon frère, est-ce que tu as le cœur Frate, brisé? soră, ai inima zdrobită? Sois guéri Fii vindecat. en écoutant seulement la parole. Tu auzi cuvântul. Il a envoyé sa parole pour A nous trimis guérir, cuvântul său să ne vindece. pour proclamer aux captifs Ca să propovăduiesc robilor de război. la délivrance. Même si on t'a dit que dans ta famille il y a une grande sorcellerie, Chiar dacă ți s-a zis că quand familia tu ta es dans le Seigneur, este un mare vrăjitor, dans sa main, când tu ești în mâna lui aucun Dumnezeu, sorcier ne te touchera. niciun vrăjitor nu te va atinge. Il peut peut-être toucher le costume. Poate atinge costumul. Je vous ai déjà raconté Deja un v-am témoignage spus là-bas en o Afrique. mărturie în Africa. On a eu un grave accident. A fost un mare Frère, accident acolo frère Justin a vu la voiture. Justin a Il văzut s'est même dit, mașina. mais frère, comment vous êtes sorti de là și dedans? s-a mirat. On cum a ați eu ieșit din un mașină. tonneau. Ne-am Je întors revenais de la de- prédication de la parole. Am Frère, terminat predica și pe urmă ne-am întors cu mașina. j'avais un costume Aveam neuf. un costum nou. Oui, parce que dans le temps, quand on partait là-bas en Când Afrique, meream acolo în Africa, après 15 ans de présence en După Europe, tu 15 pars pas, ani în Europa. tu ne pars pas n'importe tu nu comment. poți să mergi îmbrăcat oricum. Je suis allé avec un beau costume. M-am dus acolo cu un costum Alors frumos. c'était le frère Didier de Paris. Și toți ziceau, "Oi, fratele Et Didier voilà din qu'on Paris." revient de là Și iată că când ne-am întors de acolo, en voiture în mașină, et on a un tonneau, hein, les accidents. am făcut accident și Préparé ne-am par întors. le diable Ne-am lui-même. răsturnat. Frère, Fraților, avant l'accident, înainte de accident, le Seigneur avait parlé dans mon Domnul cœur, a vorbit în inima mea m'avait dit, și mi-a zis, mets la ceinture. pune-și centura. Mais il y a des frères qui viennent du Congo. Dar sunt frați care vin de aici din Congo. À l'époque, il n'y avait pas În epoca besoin de aceea, mettre la nu ceinture era parce que nevoie să pui certaines centura. voitures n'avaient même pas de ceinture. Unele mașini nu avea nici Mais centură. quand j'ai fini la prédication ce Dar după ce am terminat soir-là, predica în acea seară, la voix me dit dans le vocea îmi cœur, spunea în inima mea, mets la ceinture. pune-și centura. Mets la ceinture. Pune-și centura. Moi-même, je discute avec la voix, Și eu m-am sans certat rien cu dire à vocea fără să personne. zic la nimeni. Pourquoi je dois mettre Păi la de ce să ceinture? pun o centură? Ici, on n'a pas besoin de Aici ceinture. în Africa nu avem Et nevoie la de voix centură. fait, mets la Și ceinture. vocea spunea, Mais pune là, centura. ça devient Pune. un dérangement. Ca un deranj. J'ai pris la ceinture Am luat sale. centura, J'ai mis là-dedans, Și am j'ai dit, allez, pus-o. Am on ne pus-o. va plus commencer à discuter mai comme ça avec începem une să voix qui te discutăm. parle dans le cœur. pentru că era vocea din inimă. On a roulé, Noi circulam, le chauffeur a dormi. șoferul a dormit Tonneau. și ne-am răsturnat. On ne s'arrêtait pas. Nu ne opram să ne răsturnăm. Je me suis dit dans ma tête, Eu là, îmi ziceam în capul j'ai meu, dit, Seigneur, ça y est, c'est Doamne, fini. s-a terminat. Parce que le tonneau ne s'arrête Pentru că răsturnarea nu se pas. Frère, oprea. après, on s'est Pe retrouvé urmă ne-am la găsit carrosserie en bas caroseria în jos, et mes pieds étaient en l'air. picioarele mele erau în aer Et j'étais coincé par la și ceinture. eram strâns de Je ne savais centură. plus comment faire. Eram reținut de Mais j'ai centură. Nu știam appuyé cum să avec fac. le poignet Apăsam cu dans pumnul le fond là. Et în puis je me adânc suis... pe urmă J'ai am zis, déclenché la ceinture. am declanșat centura Et je suis sorti de la și am voiture. ieșit din mașină. Bien-aimé, Dragii mei, je vais vous dire une chose. eu vreau să vă spun ceva. Vous savez, Știți voi, je me disais, mais peut-être il y a un problème. spuneam, poate este o problemă. J'ai trouvé la veste quand on est arrivé à l'endroit où il y avait la lumière. Când am ajuns la lumină, am găsit haina mea, La veste costumul, déchiquetée, era on dirait des lames de rasoir sfâșiat ca când ai tăiat cu qui lama. avaient coupé dans les Pantalonii genoux. tăiați, Et de la genunchi, veste, peste tot. les pantalons Pantalonii déchirés. erau Je n'avais praf. même plus de chaussures. Nu mai aveam nici Je păpuși. n'avais que des chaussettes. Aveam numai șosetele. Frère, Frate. Dieu nous a protégés. Dumnezeu ne-a protejat.
Le diable voulait vraiment... Mais Satan a vrut. frère, vous vous rendez compte? Vă dați voi seama? Je suis allé dans la douche, M-am dus în même duș, pas une égratignure. nici măcar o zgârietură n-am avut. Mais la veste déchirée, Dar haina déchirée comme avec de lames de Era rasoir. praf ca Notre tăiată Dieu cu lamă. est le puissant protecteur. Dumnezeu este adevăratul protector. Il peut protéger tes biens. Poți să păstreze viața ta. Un deuxième témoignage, O a doua c'est mărturie. le feu dans la maison. A fost Frère, focul în casă. la Bible est restée intacte. Biblia mea a rămas Ces deux intactă. témoignages me font toujours du Aceste bien. două mărturii Donc face tot timpul notre bine. Dieu, Deci Dumnezeu, nous devons comprendre, noi trebuie să quand on înțelegem est dans sa că main, atunci când suntem în mâna Lui, aucun démon niciun demon ne peut te toucher. nu te poate atinge. Mais des situations peuvent Dar arriver. necazurile pot să vină. Il peut nous donner des maladies. Pot să vină bolile. Mais celui qui est en nous Dar cel care este est în noi plus grand este que mai celui qui mare est dans le monde. decât cel care este în lume. Faisons-lui confiance avem complètement încredere în el au nom complet. du Seigneur În Jésus-Christ. numele Domnului Iisus Donc Hristos. faisons-lui Trebuie confiance. să avem încredere în Il El. peut tout nous enlever. Poate să ne iei Les gens totul. savent que l'ennemi peut nous enlever. Il peut t'enlever du travail, Satana poate să-ți t'enlever iei la lucruri, santé, să-ți ia mais sănătatea, ton âme. dar sufletul tău. Alléluia. Aleluia! Notre âme est complètement au Seigneur. Sufletul nostru este în mâna Domnului. Soyez dans cette assurance. Să fim în această încredere. Jésus-Christ de Iisus Nazareth. Hristos din Nazaret. Bien-aimé, Dragii mei, il dit ceci. El spune, Pour renvoyer libre les opprimés, verset 19, versetul 9, pour publier une année de să grâce du vesteți un Seigneur. an de îndurare al Domnului. Ensuite, În urmă, il roula le a livre, închis cartea, le remit au a serviteur dat înapoi et îngrijitorului s'assit. și a așezut jos. Tous ceux qui se trouvaient dans la synagogue Toți cei ce se avaient aflau les regards în sinagogă fixés sur aveau lui. privirile priorite spre el. Bien-aimés, venez avec moi dans Ésaïe 61, Acum mergem în Isaia 61, que vous connaissez pe care bien. cunoașteți bine. Nous pouvons le voir. Putem să vedem. Ésaïe 61. 61. Nous lisons la chose suivante. Citim Vous următoarea. verrez que cette écriture continue. Veți vedea că această scriptură continuă. Nous devons lire la parole prophétique comme le Seigneur l'a lu. Noi trebuie să citim cuvântul profetic așa cum o citi Domnul. Nous sommes dans Ésaïe 61. Isaia 61, Nous sommes au verset versetul Ésaïe 61. Oh, je suis loin. Nous sommes au verset 1er. versetul 1. La même écriture. Hein? Aceeași L'Esprit du Seigneur, l'Éternel est sur moi, Duhul Domnului car Dumnezeu l'Éternel este m'a peste oint mine. pour porter de Deci bonnes Domnul nouvelles aux m-a malheureux. pus să aduc vești bune celor Il m'a bolnavi. envoyé pour guérir ceux qui El ont m-a le cœur trimis Să brisé, vindec pe cei cu inima pour strobită, proclamer aux captifs la liberté vestezi robilor slobozenie et aux prisonniers la și délivrance, prinșilor de război pour zbăvirea, publier une année de să grâce. vestesc un an de de îndurare l'Éternel. al Domnului. Alléluia. Amin. Mais est-ce que vous ne voyez pas que la lecture continue? Dar nu vedeți voi că Il dit, lectura et continuă? un jour de vengeance O zi de răzbunare de notre Dieu. a Dumnezeului nostru. Mais dans Luc 4, Dar în Luca le 4, verset 16, versetul 16, le Seigneur s'est arrêté au jour de la grâce. Domnul s-a oprit în ziua de har. Parce que bien aimé, quand Jésus-Christ est Pentru că venu, atunci când a venit Iisus c'était Hristos, pour proclamer le jour de la grâce, a venit să vestească anul de îndurare, dont Ésaïe avait aussi parlé, pe care hein, și Isaia a vorbit. au jour du În salut. ziua mântuirii. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Là, nous sommes dans Ésaïe. Acum citim din Isaia. Oh, que le Seigneur soit élevé. Dumnezeu să fie lăudat. Ésaïe 49, Isaia 49, nous lisons le verset 8. versetul 8. Il dit, ainsi parle l'Éternel. Așa vorbește Domnul. Au temps de la grâce, În timpul potrivit je t'exaucerai. te voi asculta. Au temps de la grâce, je t'exaucerai. Et au jour du salut, je te secouerai. Te voi ajuta. Je te garderai Te voi păzi. et je t'établirai Te voi pune. pour traiter alliance avec le Să peuple, faci un legământ cu poporul. pour relever le pays Să ridici et țara. pour distribuer les héritages Să désolés împarți moștenirile pustiite. et dire aux captifs, Să spui prin sortez, voi ieșiți. et à ceux qui sont dans les Celor ténèbres, ce sunt în paraissez. întuneric, arătați-vă. Ils paraîtront Ei vor sur face les pe chemins drumuri. et ils trouveront des Vor pâturages găsi locuri de sur pășune tous les coteaux. pe toate coastele. Mais bien aimés, nous sommes en plein dedans, Dragii mei, noi suntem où le acum peuple de Dieu înăuntru. doit bien manger. Poporul lui Dumnezeu Nous mănâncă sommes au bine. jour de la grâce. Suntem în ziua Si vous Harului. lisez avec moi ici, Dacă citiți cu c'est mine le aici, futur. este la viitor. C'est le futur Este la viitor qui est ainsi prononcé. care este pronunțat. Au jour de la grâce, În ziua je Harului t'exaucerai. te voi asculta. Est-ce que vous voyez? Vedeți voi? Mais revenons. Dar să ne Nous întoarcem sommes ici dans 2 în Corinthiens. 2 Corinteni. Est-ce que vous aimez votre Bible? Aveți voi Biblia 2 voastră? Corinthiens chapitre 6. 2 Corinteni, capitolul 6. Lisez avec Să moi. citim împreună. Vous verrez comment le Seigneur Veți parle. vedea cum Domnul Oh, que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat.
Nous sommes au verset 2. Versetul 2. 2 Corinthiens, chapitre Corinteni 6. 6. Le premier verset dit déjà, puisque nous travaillons avec Dieu, Ca unii care lucrăm nous împreună vous cu Dumnezeu, exhortons vă sfătuim à ne pas să recevoir faceți la așa, grâce de Dieu en ca să nu vain. fi primit în Car zarul lui il Dumnezeu. dit, Căci El zice, Le Seigneur lui-même, Domnul însuși, au temps la favorable, vremea potrivită, alléluia, aleluia, bien-aimés frères, je vais lire Dragii mei, eu et je citesc vais voir votre și attention. vreau să fiți Au atenți. temps favorable, Vremea potrivită, je t'exaucerai. te voi asculta. Non, je t'ai exaucé. Te-am ascultat. Pourquoi? Parce que le temps favorable était là avec Jésus. De ce? Pentru că timpul potrivit jour era de la acolo cu grâce. Iisus. Ziua Harului. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Nous sommes encore au temps de la grâce Deci jusqu'à ce suntem soir. în timpul Harului. C'est ainsi, mon frère, ma De soeur. aceea, frate și C'est soră, ton temps aujourd'hui este ziua de ta prendre la décision să iei o decizie d'être complètement au și Seigneur. să fii complet Même ca s'il y a la Domnul. pandémie, Chiar dacă e mais que pandemia, chaque croyant prenne la décision Fiecare să iei o decizie d'être au Seigneur. și să fie a Domnului. Le temps est très avancé. Timpul este foarte Le avansat. Seigneur revient bientôt. Domnul revine în curând. Est-ce que nous sommes prêts? Sunteți voi gata? Soyons prêts. Suntem noi Soyons gata. prêts. Să fim gata. C'est le Seigneur qui le dit dans sa Pentru că Domnul parole. ne spune Car cuvântul il lui, nous dit, căci El au zice, temps la favorable, vremea potrivită, je t'ai exaucé. te-am ascultat. Au jour du În salut, ziua mântuirii, je t'ai secouru. te-am ajutat. Notre secours Ajutorul a nostru été accompli a fost sur împlinit la croix du pe Calvaire. crucea de pe Si vous le Golgota. croyez, dites Amen. Dacă credeți, spuneți un Là, amin. le Seigneur, Pentru că qui a Domnul, les bras ouverts pour care nous are embrasser tous, mâinile deschise, ne-o luat în a brațe pe toți. dit, Și a zis, tout est totul s-a isprăvit. accompli Totul s-a pour împlinit. toi et pour Pentru moi. tine și pentru Le mine. Seigneur t'a fait grâce. Domnul a avut milă C'est de ainsi tine. qu'il réclame que tu puisses te De aceea repentir, El vrea să te parce que nous pocăiești. sommes encore au temps de la Pentru că grâce. suntem în timpul Harului. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Voici maintenant Iată acum le temps favorable. timpul potrivit. Voici maintenant Iată acum le jour du este salut. vremea potrivită. Nous sommes encore en ce Ziua jour-là. mântuirii. Mais bien aimés frères et sœurs, Dragii mei frați și ça surori, c'est le jour favorable, asta este ziua le potrivită. jour du Este salut. ziua Mais mântuirii. un jour Dar arrive va veni o zi qui est appelé care este le numită jour du Seigneur ziua ou le Domnului. jour de l'Éternel. Ziua Domnului. En ce În acea jour-là, zi, comme nous le lisons ici dans le livre de Joël, așa cum citim în Ioel, venez avec moi parce que nous sommes en train haideți cu mine d'atterrir. pentru că aterizăm imediat. En ce În jour-là, acea zi on nous dit ceci. este spus, Lisons dans Joël, citiți în Ioel, chapitre, nous sommes au chapitre 2, capitolul 2, et nous lisons à partir du verset Joël 2, Ioel, capitolul 2, nous lisons le verset 30. versetul 30. Nous lisons ceci. Citim. Nous pouvons même aller un peu plus loin Putem să mergem și mai departe pour voir effectivement ca să vedem comment le Seigneur va faire des choses. cum va face Domnul lucrurile. Regardons dans Joël, chapitre 2, et nous lisons le verset 28. 28. Ça, c'est la promesse. Asta e Il dit făgăduința. après cela, je reprendrai După mon aceea esprit voi sur turna toute Duhul chair. meu peste orice Vos făptură. fils et vos filles prophétiseront. Fiii și fiicele voastre vor Vos vieillards proroci, auront des songes. bătrânii Et vor vos avea jeunes visuri, gens des visions. tinerii voștri Même vor avea sur vederi, les serviteurs chiar et și sur les peste robi servants, și roabe, dans ces jours-là, voi turna Duhul je meu répandrai mon esprit. în zilele acelea. Gardez ça. Păziți asta. Le verset 30. Versetul 30. Je ferai Voi paraître face des să se vadă prodiges semne dans les cieux et în sur la cer terre. și pe pământ. Des prodiges dans les cieux et sur la terre. Semne pe pământ Du și în sang. cer. Sânge, Du feu foc et des colonnes de fumée. și stâlp de fum. Le soleil Soarele se changera en se va ténèbres. preface în Et întuneric la lune en și sang. luna în sânge. Écoutons bien, mes frères, Ascultați acum, avant l'arrivée înainte du jour de a de veni l'Éternel, ziua Domnului, de ce grand jour ziua cea mare et terrible. și înfricoșătoare. Alors quiconque invoquera Atunci, oricine va chema le nom de l'Éternel numele Domnului, sera sauvé. va fi mântuit. Le salut sera Căci sur la mântuirea montagne de Va Sion fi pe muntele et Sionului à Jérusalem, și la Ierusalim, comme dit l'Éternel, cum a făgăduit Domnul. et parmi Și les între réchappés que cei l'Éternel rămași appellera. pe care te va Vous chema voyez bien, Domnul. mes frères, Vedeți voi, dragii mei, avant le jour înainte grand de ziua cea qui mare, est appelé terrible,
și qui est le înfricoșătoare, jour de l'Éternel. care este ziua Domnului. Retenez ça. Rețineți Mais asta. regardez que tout de suite après, on nous parle du salut Dar uitați-vă că ne vorbește qui imediat sera despre sur la mântuire, montagne de Sion care et va de fi pe Jérusalem. muntele Sionului, Frère, Ierusalim. dans la parole prophétique, Vedeți, în cuvântul c'est profetic, qu'il y a, c'est que nous ne lisons pas n'importe este că comment. noi nu citim Et nous ne oricum. recevons pas n'importe Și noi nu comment. primim Nous devons oricum. laisser chaque chose à sa place. Orice lucru lăsăm în locul lui. Comprenons ici Înțelegeți că que ce jour grand et acea redoutable zi mare și înfricoșătoare et le jour du salut sont deux jours și ziua mântuirii qui sunt sont două zile complètement différents. care sunt două zile diferite. Mais vous pouvez le lire dans un même verset. Dar puteți citi în același verset. Regardons un peu dans Sophonie. Mergem în Je pense que je Sofania. trouverai Sophonie. În Sefania. Allons-y dans Sophonie. În Sefania. Nous lisons quelque chose de O să puissant, de citim ceva merveilleux. puternic. Étienne, si tu as trouvé Sophonie, tu me le donnes. Sophonie. În Sefania. Ah, là, mon frère a vraiment raison. Il dit, si tu avais l'iPad, tu pointes le doigt. Fratele zice, dacă ai avea Et puis après, il y a tableta, numai faci l'écriture cu qui degetul arrive. și imediat găsești. Mon frère, tu as Sophonie? Ai găsit, Pas frate? encore, Étienne. Nous devons... Ben, donne-moi. Sophonie. Sophonie, chapitre 1er. Sefania, capitolul 1. Et nous lisons effectivement Sophonie 1. Sefania, capitolul 1. Nous lisons le verset 7. Versetul 7. Silence devant l'Éternel, Tăcere înaintea Domnului. devant le Seigneur l'Éternel. Domnul Car Dumnezeu. le jour de l'Éternel Căci ziua Domnului est proche. este aproape. Le jour de l'Éternel est proche. Ziua Domnului este aproape. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Mais c'est quoi le jour de l'Éternel Dar ce qui est este ziua proche? Domnului? Le jour de l'Éternel est proche. Ziua Domnului este aproape. Tu peux lire aussi Sophonie 1,7. Sefania 1 cu 7. Le jour de l'Éternel est proche. Căci ziua Domnului este aproape. Car Căci l'Éternel a préparé le sacrifice. Domnul a pregătit jertfă Il a choisi ses conviés și a sfințit oaspeții. au jour du sacrifice de l'Éternel. În ziua jertfei Domnului Je châtierai les princes voi pedepsi pe et les prinți fils du roi și pe fii et împăratului vous tous ceux qui și portent pe toți des cei ce vêtements étranges. haine străine. Est-ce que nous voyons, frères? Vedeți, fraților? Est-ce que vous pouvez lire dans votre Bible? Puteți să citiți cu mine în Biblie. En ce jour-là, În acea zi, au singulier, La je singular, châtierai voi pedepsi tous ceux qui pe sautent par-dessus le toți seuil, cei ce sar peste prag, ceux qui remplissent de pe violence cei ce umplu de et de sălbăcie fraude la și maison de înșelăciune leur maître. casa stăpânilor lor. En ce jour-là, În ziua dit aceea, l'Éternel, zice il y Domnul, aura des cris se vor auzi à strigăte la porte des de jale poissons, la porta ainsi de suite, peștilor ainsi și de așa suite. mai departe. Le verset 14. Versetul 14. Le grand jour Ziua cea de mare l'Éternel est a proche. Domnului este aproape. Il est proche. Este aproape. Il arrive en toute hâte. Vine în grabă mare. Le jour de l'Éternel Da, este aproape. fait entendre sa voix Ziua cea amarnică a et le Domnului. repousse des cris amers. Și viteazul țipă cu Ce amar. jour, écoutons bien aimé, Ziua aceea pas comme sfântă, dimanche. Dimanche est le nu jour ca de duminică, l'Éternel et puis les gens spune chantent en catolicii și souriant. spune că ziua Domnului e duminică. Ici, nous voyons ce que c'est que le jour de Oamenii cântă și l'Éternel. zâmbește. Ce jour est un Ascultați. jour de Ce fureur, este ziua Domnului? Este ziua un de jour de détresse mare et necaz, d'angoisse, pustire un și jour de nimicire. ravage O zi de et de groază, destruction, de pustire și nimicire. un jour de ténèbres et O zi de d'obscurité, întuneric un și jour de negru. nuée et de O brouillard, zi de nor și de un jour întunecime. où retentiront la O trompette, zi în care va răsuna où les trâmbița cris de și guerre strigătele de contre război les villes fortes împotriva et cetăților les întărite tours élevées. și turnurilor înalte. Je mettrai, c'est le Seigneur lui-même, Atunci voi pune je mettrai les hommes Pe dans la oameni détresse, frère. în Les gens disent, strâmtorare. nous sommes stressés à Oamenii cause spun des că suntem factures. stresați. Mais en ce jour-là, ça Dar ne în sera acea plus des zi factures. nu va mai fi Ni facturi, le froid, nici frig, ni le travail, nici lucru, ni quoi que ce soit. nici orice. Le Seigneur mettra les hommes en détresse. va pune pe oameni în Et ils marcheront comme des aveugles. în Parce strâmtorare qu'ils ont și vor péché umbla contre l'Éternel. ca niște orbi. Je répandrai Pentru leur că au sang păcătuit împotriva comme de Domnului. la De poussière aceea le voi vărsa et leur sângele chair ca praful comme și l'ordure. carnea ca gunoi. Ni leur argent, Nici argint, ni leur or nici aurul ne lor pourront les nu délivrer vor putea să au izbăvească jour de la fureur de în l'Éternel. ziua mâniei Domnului.
Est-ce que nous voyons, frère? Vedeți voi, Même fraților, l'argent, même l'or. chiar și banii, C'est chiar și ainsi que aurul, notre cœur doit être complètement au să Seigneur. fie complet a Domnului. Bien-aimés frères et sœurs, Dragii mei, frați și allons-y surori, encore. mergem mai Nous departe. sommes dans les livres d'Ésaïe, În Isaia, chapitre în 13. Isaia, capitolul 13, Nous lisons quelque chose de puissant et de vom citi ceva merveilleux. puternic și minunat. Ésaïe 13. Isaia, capitolul 13, Et nous lisons à partir du verset 3. începând cu versetul 3. Est-ce que vous y êtes? Sunteți cu mine? Ah, je dois chercher verset 3. Versetul 3. Mais c'est bien qu'on cherche. Este Il faut bine să toujours căutăm. dérouler le rouleau. Noi trebuie să cercetăm Scripturile. Verset 3. Versetul 3. J'ai donné des ordres Am dat poruncă à ma sainte armée. Sfintei mele J'ai oștii, appelé les héros de ma colère. zice Domnul, am chemat Ceux pe qui se cei réjouissent de la ma îndreptarea grandeur. mâniei mele, pe cei ce se bucură de mărimea mea. On entend une rumeur. Un vuiet se aude pe Allons-y au munți. verset 6. Versetul 6. Gémissez, Gemeți, car le jour de l'Éternel est proche. căci ziua Domnului este aproape. Il vient Ea vine comme un ravage du Tout-Puissant. ca o pustiire a celui atotputernic. C'est pourquoi De aceea, toutes les mains s'affaiblissent toate mâinile et slăbesc. tout cœur d'homme est abattu. Orice inimă omenească se Ils topește. sont frappés, Ei sunt năpădiți d'épouvante, de spaimă les spasmes și apucă et les chinurile douleurs les saisissent. și durerile de zvârcolare. Ils se tordent comme une femme en Dezvârcolesc travail. ca o femeie. Ils se regardent les uns les În autres avec durerile stupeur. nașterii se uită unii la alții Leurs încremeniți. visages sont enflammés. Fețele lor sunt roșii ca Voici focul. le jour de l'Éternel. Iată vine ziua Arrive. Domnului. Vine ziua Domnului. Écoutons, bien-aimés. Ascultați, dragii mei. Jour cruel, Zi fără milă. jour de colère Zi de mânie et d'ardente fureur și urgie aprinsă. qui réduira la terre Care en va preface solitude tot pământul în et pustie en exterminera și va les nimicui pécheurs. pe toți păcătoșii Est-ce que nous voyons, de frère, pe el. Vedeți voi comment le jour-là est défini? ce înseamnă acea zi? Le Seigneur Jésus-Christ n'en a pas parlé Domnul Iisus Hristos n-a vorbit. parce que lui est venu pour le jour de la Pentru că El a grâce. venit pentru ziua de har. Il y a un jour terrible, Dar bien-aimés frères, va qui fi o arrive. zi groasnică, dragii mei, care va veni. Mais quand vous venez avec moi, Dar dacă veniți cu mine, nous sommes dans le livre de Malachie. Nous avons encore Malachie. beaucoup de versets à vous lire. pentru că avem multe versete să vă citim. Mais dans le livre de Dar în Malachie, Maleahi, les gens pensent que oamenii cred Dieu n'accomplit pas ses că promesses. Dumnezeu nu își împlinește ce a promis. La grandeur de notre Dieu, c'est quand quelque chose est sorti de sa bouche, Măreția lui Dumnezeu este că atunci când iasă ceva din gura lui, il veille sur la chose El veghează asupra acelui lucru pour l'accomplir. ca să-l împlinească. Retenez Reține le jour de fureur, pe ziua de groază, le jour terrible ziua de mânie qui arrive. care va Mais veni. quand nous arrivons ici dans Malachie 4, Și acum mergem în Maleahi. nous voyons encore la définition de ce jour. Vedem definiția acelei Il dit zile. car, Căci, voici, iată, le jour vient vine ziua ardent comme une care va fournaise. arde ca un cuptor. Tous les hautains Toți cei et trupă tous les méchants și toți cei răi seront comme du chaume. vor fi ca miriște. Le jour qui vient Ziua care les vine embrasera. îi va arde. Dit l'Éternel des Zice Domnul armées. oștirilor. Il ne leur laissera Și nu le ni va lăsa racine ni rameau. rădăcină nici ramură. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Mais pour vous Dar pentru voi qui craignez mon care vă nom, temeți de numele meu, se lèvera le soleil de la va justice. răsări soarele neprihănirii. Donc la crainte du Seigneur Deci teama de est Domnul. le commencement de la sagesse. Este începutul Nous sommes venus înțelepciunii. ici parce que nous nous craignons le Noi am Seigneur. venit aici pentru că ne Nous temem de avons Domnul. pris notre baptême parce que nous craignons le Am Seigneur. făcut botezul pentru că ne Nous temem de recherchons Domnul. la paix avec tous parce que nous craignons le Noi căutăm Seigneur. pacea cu toții pentru Et că ne la temem de Domnul. sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur parce que Sfințirea nous fără de care craignons le nimeni nu va vedea Seigneur. pe Domnul. Et nous pouvons dire, Și noi putem pour zice, nous qui craignons le Pentru Seigneur, noi care ne temem de bien-aimés Domnul, frères, dragii mei frați, pour vous qui craignez mon nom, voi care vă temeți se de numele lèvera meu, le soleil de la se va justice ridica soarele et neprihănirii la guérison, și vindecarea, pas seulement de la chair, nu doar a trupului, la guérison de l'âme ci aussi vindecarea sera sufletului sous ses va ailes. fi sub aripile lui. Vous sortirez Veți ieși et vous sauterez comme și les veți veaux sări d'une ca étable viței din grab et vous foulerez les méchants și veți călca în picioare car pe ils cei seront răi. comme de la cendre Cei sous vor la fi plante ca de vous. C'est cenușa aussi sub une tapa écriture picioarele voastre. qui s'accomplira Este o littéralement. scriptură care se va împlini cu siguranță.
Amen. Amin. Sous la plante de vos pieds. Sub Au tappa jour que je prépare. în ziua pe care o pregătesc, Dit l'Éternel des zice armées, Domnul oștirilor. souvenez-vous de la loi de Moïse, mon Aduceți-vă aminte de serviteur, legea lui auquel Moise, j'ai prescrit robul dans meu, Horeb i-am dat în Horeb, pour tout Israël rânduieli și porunci des pentru tot préceptes Israel. et des ordonnances. Pentru tot Nous Israel. devons toujours nous en Noi souvenir. trebuie să ne aducem Le aminte. vrai croyant en ce temps Adevăratul credincios fait l'examen de în son acest âme, timp se comme nous l'avons examinează vu dans la semaine. așa cum am văzut La în stature săptămână. de l'homme La parfait, statura de om mare la Hristos. vraie foi doit nous appartenir. Adevărata credință trebuie să La ne aparțină. véritable vertu doit être à nous. Adevăratele fapte La trebuie să fie véritable noi. connaissance du Seigneur doit être à Cunoștința nous. adevărată a Domnului să fie noi. La patience, Răbdarea, la tempérance, blândețea, la communion fraternelle, legătura frățească, l'amour véritable. dragostea adevărată. C'est nous qui devons l'avoir. Noi trebuie să o avem. Le croyant véritable en ce moment Credinciosul adevărat în acest doit moment bien vivre avec sa femme, trebuie să trăiască doit corect bien cu vivre soția avec lui, ses să enfants, trăiască bine avec cu ses copiii, voisins. cu vecinii Nous lui, devons rechercher la paix să avec tous. căutăm pacea cu Le toții. croyant véritable Pocăitul doit adevărat être pur, trebuie să fie et curat dans son âme, și et suflet, dans son esprit, și duh, et dans sa și chair. în trupul lui. Pourquoi, bien-aimés frères De et ce, sœurs? dragii mei? C'est simplement parce que le Seigneur revient Doar pentru bientôt. că Domnul revine în curând. Le Seigneur revient bientôt. Domnul revine în curând. Qui ira au ciel? Cine va merge în C'est lui cerul? qui ne livre pas son âme Cel au care mensonge. nu-și dă sufletul la Mais minciună. beaucoup aujourd'hui Dar mulți livrent leur astăzi âme au mensonge. își dă sufletul la minciună. Mais bien aimé, ici, regardons, Aici, avant ce jour grand et redoutable dont nous lisons, qui est un jour de fureur, le verset 5 nous dit, versetul 5 ne spune: voici, Iată, je vous enverrai vă voi trimite Élie pe le prorocul prophète Ilie avant que le jour de înainte de a l'Éternel veni arrive. ziua Domnului, Ce jour grand et ziua cea redoutable, mare și înfricoșătoare. il ramènera le El va cœur întoarce inima des pères părinților aux enfants spre copii et le cœur și des inima enfants copiilor à leur père. spre părinților. Amen. Amen. Mais bien aimé, est-ce que vous savez que cette écriture Dragii mei, știți voi că această scriptură s'est accomplie dans la vie de Jean-Baptiste? împlinit în viața lui Ioan Botezătorul Ramener les să cœurs întoarcă inima de père părinților aux enfants. spre copii. Il n'y a pas ici le nom de Aici Jean-Baptiste. nu-i numele lui Ioan Botezătorul. Mais quand vous regardez dans le ministère de Dar dacă vă Jean-Baptiste, uitați în slujba lui Ioan Botezătorul, vous verrez que cette écriture s'est veți accomplie. vedea că aceasta s-a împlinit. Allez-y avec moi dans le livre de Luc, Haideți cu mine în Luca. Luc chapitre 1er, În Luca, capitolul 1, le verset 16. versetul 16. L'ange a lu comme le Seigneur a lu. Îngerul a citit așa cum a zis Domnul. Luc chapitre 1er, Luca, capitolul 1, nous gagnons le temps, ca să câștigăm timp, mais c'est très dar important. este foarte important. Luc 1, Luca, capitolul 1, le verset 15. versetul 5. Car il 15. sera grand Căci devant el le va fi Seigneur. mare înaintea Domnului. Il s'agit de Jean-Baptiste. Este vorba de Ioan Botezătorul. Il ne boira ni Nu vin, va bea nici vin, ni liqueur nici enivrant. băutură amețitoare Et il sera rempli de și l'Esprit se va Saint umple de Duhul Sfânt. dès le sein de sa mère. Încă din pântecele mai Il sale, ramènera plusieurs întoarce pe des mulți fils d'Israël din fiii lui au Israel Seigneur leur la Dieu. Domnul Dumnezeul lor. Écoutez, lisez avec moi. Și acum citiți cu mine. Il Va marchera merge devant Dieu înaintea lui Dumnezeu avec în l'esprit Duhul et la și puissance puterea d'Élie. lui Ilie. Vous avez lu Malachie 4. Ați citit Malachi Mais 4. regardez où est-ce que l'ange va s'arrêter Dar uitați-vă unde îngerul se va opri pour ca să ramener les întoarcă cœurs de inimile père părinților vers les enfants. la copii. Amen. Amin. Mais il ne dit pas la deuxième Dar nu partie spune a doua parte. qui appartient le cœur Care des aparține enfants ca inima copiilor au Père. să fie întoarsă la părinți. Est-ce que l'ange a oublié? Oare îngerul a Non, uitat? bien aimé. Non, dragii Parce que mei. la deuxième Pentru că a partie doua parte concerne quelqu'un d'autre. privește pe altcineva. Un autre temps. În alt timp. Cette deuxième Și partie această a doua parte doit annoncer trebuie să anunțe le jour grand et terrible. ziua cea mare și Et avant ce înfricoșătoare. jour grand Dar et în acea zi, terrible, înainte de acea zi mare, le Seigneur nous dit qu'il nous enverra Élie le Domnul prophète. spune că ne va trimite pe prorocul Ilie. Au verset 6 de Malachie 4, 6 din Malachi il 4, ramènera le cœur des pères el à va leurs întoarce inima enfants părinților spre copii et le cœur și des inima enfants à leur copiilor spre père, părinților. de peur Ca nu cumva que je ne vienne frapper le pays la d'interdit. venirea mea să lovesc țara cu Mais blestem. avec ce jour grand et redoutable, Dar le înainte de pays ziua sera cea mare, frappé. țara va fi
lovită. Avant cela, Înainte de nous asta, sommes à la fin du temps de la noi suntem grâce. la sfârșitului timpul de har. Ainsi, le vrai croyant n'est pas De distrait. aceea, un adevărat credincios nu este Il se prépare. El se pregătește. Bien-aimés, revenons dans le livre de Luc. Să ne întoarcem un pic în Luca. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Si vous lisez Luc, Dacă citim în Luca, chapitre 1er, capitolul 1, vous verrez qu'il est toujours parlé veți vedea că este vorba tot timpul de la préparation. de pregătire. Jean-Baptiste est venu Ioan Botezătorul a venit pour la préparation. pentru a pregăti. Venu El a venit pour la să préparation. pregătească, Il viendra, dar préparera el va veni, va le pregăti chemin calea du Seigneur. Domnului. Regardons le verset 75 Versetul 70, de 70. Luc 1er. Luca, capitolul 1. Il dit, El spune, en marchant devant lui, trăind înaintea lui, dans la sainteté în sfințenie et dans la și justice, neprihănire, tous les jours în toate de zilele votre vie. vieții noastre. Et toi, petit Și enfant, tu, pruncule, tu seras appelé prophète du Très-Haut, proroc al celui preanalt, car tu marcheras căci devant la vei face merge du înaintea Seigneur. Domnului. Pourquoi? De ce? Pour Ca să préparer pregătești ses voies. căile lui. Avec Jean-Baptiste, Deci cu Ioan c'est toujours Botezătorul préparé. a fost tot timpul să Bien-aimés, pregătească. venez avec moi dans le livre de Matthieu chapitre Merge 3. cum în Matei capitolul 3. Est-ce que vous aimez toujours la parole? Iubiți voi cuvântul. Bien-aimés, comprenez que Înțelegeți. il s'agit de ça. Că în această carte este vorba de Matthieu asta. chapitre 3, Matei capitolul 3. nous voyons que Jean-Baptiste Noi vedem că Ioan Botezătorul est venu pour ça. a venit pentru asta. Nous sommes au verset 3. Versetul 3. Jean est celui Ioan este acesta qui avait été annoncé este acela par Esaïe care le fusese prophète vestit prin prorocul Isaia lorsqu'il dit când zice: c'est ici la voix de celui qui crie Iată dans le glasul celui désert. ce strigă în pustie. Qu'est-ce que la voix crie dans le Ce désert? zicea vocea în pustie? Préparez le chemin Pregătiți du Seigneur. calea Domnului. Aplanissez ses sentiers. Neteziți cărările. Vous ne trouverez pas un autre verbe avec Jean-Baptiste. Voi nu Toujours găsiți préparer, un alt préparer, mesaj. préparer. Tot timpul C'était sa fonction. pregătire. Asta era Quand vous funcția venez lui. avec moi dans le livre de Marc, Dacă ne întoarcem în Marcu, chapitre 1er, capitolul 1, là nous sommes au verset 3. Marc, versetul 3, Marcu, Marc 1, Marcu 1, verset 3. versetul 3. C'est l'enseignement. Este acum Et chacun de nous vorbim doit de être învățătură. heureux Și fiecare să fim fericiți d'avoir l'enseignement venant du că Seigneur. avem învățătura care vine Marc de la Domnul. 1, Marcu 1, Verset 2, Versetul 2. selon ce qui est écrit dans Ésaïe le după cum prophète. este scris în prorocul Ça, Isaia, vous pouvez le lire dans Ésaïe 40, verset asta 3. puteți citi în Isaia 43. Voici, Iată, j'envoie devant trimit toi înaintea ta mon messager. pe solul meu, Mais mesagerul qu'est-ce qu'il meu. fera ce Și messager? ce va face acel mesager? Qui préparera Care ton îți va chemin. pregăti calea. Qui préparera ton Care chemin. îți va pregăti calea. C'est la voix Glasul de celui qui celui crie dans le ce désert. strigă în pustie. Préparez le chemin du Pregătiți Seigneur. calea Domnului. Aplanissez ses sentiers. Neteziți cărările. Est-ce que nous voyons bien aimés? Vedeți voi, dragii mei, Jean est venu seulement pour A la venit Ioan, préparation. el a venit doar pentru pregătire. Retenez bien le mot préparer. Rețineți acest cuvânt Mais pregătire. quand nous arrivons dans Matthieu 17, Dar dacă mergem acum în Matei 17, bien aimé, beaucoup de choses à vous dire à ce multe sujet, avem de spus în mais nous privința voulons asta. atterrir, Dar vrem abréger, să aterizăm mais que acum, vous sortiez avec l'enseignement complet. ca să ieșiți Parce cu qu'il y a des învățătura gens qui completă. contestent aujourd'hui. Pentru că sunt oameni care se împotrivesc astăzi. Ils pensent que c'est Jean-Baptiste El crede că Ioan qui est venu Botezătorul restaurer. a venit Mais să Jean-Baptiste reașeze. n'avait rien à restaurer. Dar Ioan Botezătorul Il nu est a venu realizat nimic. préparer le El a chemin venit du să Seigneur. pregătească calea Domnului. Jean et Matthieu 17, Matei 17. ils descendent de la montagne Domnul Iisus a coborât de pe munte. et les disciples au verset 10 Versetul 10 și ucenicii posent cette question. i-au pus întrebarea următoare. Sachez que quand ce verset 17, ce chapitre 17 est là, Să știți că când acest verset din Matei 17, Jean-Baptiste préparateur est déjà décapité. Ioan Botezătorul, pregătitorul, a fost Mais deja ici, les decapitat. disciples qui étaient au courant, enseignés selon la Și parole, aici ucenicii care erau la curent și învățați de Domnul, mais qui avaient aussi une question. aveau și ei o întrebare. Mais pourquoi donc Oare de ce zic les scribes disent-ils cărturarii qu'Élie doit venir că întâi premièrement? trebuie să vină Ilie? Il leur répondit. Drept răspuns Iisus le-a zis. Bien-aimés, lisez bien dans Dragii votre mei, Bible. citiți bine în Biblia Il voastră. est vrai Este adevărat qu'Élie doit venir. că trebuie să vină întâi Ilie. Chacun a sa Bible. Fiecare aveți Biblia, nu? Il est vrai Este adevărat qu'Élie doit că venir. trebuie să vină întâi Ilie.
et rétablir toutes choses. și să așeze din nou toate lucrurile. Il ne s'agit pas de Jean-Baptiste, Nu mon este bien-aimé vorba frère. de Ioan Botezătorul. Parce que Jean-Baptiste n'était pas venu rétablir, Pentru că Ioan Botezătorul nu a mais venit il să était venu reașeze. El a préparer. venit să pregătească. Redisons ensemble. Să zicem împreună. Jean-Baptiste n'était Ioan pas venu Botezătorul n-a venit rétablir, să reașeze. mais il était venu préparer. El a venit să pregătească. Nulle part, Nicăieri. l'Écriture n'a donné le travail de Jean-Baptiste à la restauration, Nu a vorbit de Ioan mais à Botezătorul la că préparation el du a chemin du predicat de Seigneur. reașezare, ci să Mais pregătească calea Domnului. Jésus-Christ répond ici, Dar aici Iisus vorbește și au răspunde la futur, viitor. si vous lisez dans la version Dacă d'Arbi, citiți în altă il traducere, est dit, Darby, répondez, El- il est vrai qu'Élie adevărat că viendra trebuie să et vină rétablira toutes să choses. așeze din nou toate lucrurile. Est-ce que nous voyons, bien-aimés? Ați văzut, dragii mei? Rétablira toutes choses. Să reașeze toate lucrurile. Mais venez avec moi dans le livre d'Actes des Apôtres. Merem acum în Faptele Apostolilor. Au chapitre 2, În capitolul 2 premièrement, În capitolul nous 2, voyons l'homme de Dieu, Pierre, vedem pe omul lui Dumnezeu le Petru, jour de Pentecôte, în ziua de Rusalm, rempli du Saint-Esprit. umplut de Duhul Sfânt. Il parle d'un jour, El vorbește de mais o zi, un jour à double facette. o zi cu dublă față. Acte 2, Fapte, capitolul 2, nous lisons ici, citim aici, c'est l'homme de Dieu, Pierre. omul lui Dumnezeu Petru, Il dit au verset 18, Versetul nous 18. l'avons déjà lu dans Joël, Deja am citit oui, din Ioan. sur mes serviteurs. peste rob și Vous pouvez roabele lire le mele. reste chez vous, mais je gagne le temps. Citiți restul la voi. Oui, dacă sur citiți. mes serviteurs Aici et spune, sur mes servants. Dans ces în jours-là, acea zi, je répandrai de mon esprit voi et răspândi il peste prophétisera. Nous sommes au verset 18. versetul 18. Je ferai paraître de prodiges Dar chiar și en peste haut robii dans mei le și ciel peste robii et mărturisiri zilele des acelea miracles en bas și sur vor la proroci, terre, voi face să se du arate semne sang, în cer du și feu jos pe pământ, et sânge, une vapeur foc și un vârtej de de fum. fumée. Le soleil se changera Soarele se va en preface în ténèbres întuneric et la lune en și sang. luna în sânge. Écoutons bien, mes frères. Auziți, dragii mei, Avant l'arrivée du înainte ca să jour vină ziua du Seigneur, Domnului, de ce jour ziua grand, cea mare, Alléluia. aleluia, Là, il n'est pas dit grand et aici redoutable, nu non. spune mare și Jour înfricoșătoare, grand et glorieux. mare și strălucită. Alors, quiconque invoquera le nom du Atunci oricine Seigneur va chema numele Domnului sera sauvé. va fi mântuit. Mais ce jour est grand et redoutable Mare pour și les înfricoșată incroyants. pentru necredincioși. Mais pour nous les croyants, Dar pentru noi c'est un credincioși, jour grand Este o zi et mare și glorieux. strălucită. Amen. Amin. Mais nous arrivons dans Actes des Apôtres chapitre 3. Merem în Fapte capitolul 3. Pierre Petru va dire quelque chose. va spune ceva. Nous sommes au verset 17. Versetul 7. Et maintenant, frères, Și acum, je sais fraților, que vous avez agi par ignorance, știu că din neștiință ați făcut așa ainsi ceva, que vos chefs. ca și mai mari Mais voștri. Dieu a accompli de Dar la Dumnezeu sorte a împlinit ce astfel qu'il avait annoncé ce d'avance vestise mai dinainte par la bouche prin de gura tous ces prophètes tuturor que prorocilor son Christ ca devait zic că souffrir. Hristosul va pătimi. Alors écoutons, Ascultați acum. repentez-vous Pocăiți-vă donc et și convertissez-vous întoarceți-vă la pour Dumnezeu que vos péchés soient ca să vi effacés, se șteargă păcatele, afin que ca să vină des temps de de la rafraîchissement Domnul viennent vremuri de la part de înviorare, du Seigneur vremuri et qu'il envoie și să trimită celui qui vous a été pe cel ce a destiné, fost mai rânduit mai Jésus-Christ. dinainte pentru voi, pe Mais Iisus Jésus-Christ Hristos. était déjà venu Iisus Hristos deja era pour la venit première fois, pentru prima pour dată, ton salut et mon salut. pentru mântuirea ta și Mais ici, mântuirea mea. Și Pierre aici Petru donne la prophétie, dă il dit prorocia afin qu'il și envoie spune, ca să celui qui trimită vous a été pe cel destiné, care v-a fost Jésus-Christ, hotărât, adică pe Hristos, que le ciel pe care cerul doit recevoir. trebuie să-l primească. Le ciel doit le recevoir. Cerul trebuie să-l primească. Écoutons bien aimés, Ascultați, dragii mei, jusqu'au temps până la timpul, de la préparation, până la vremurile non, pregătirii, du rétablissement până la vremea de reașezării, toutes choses. din nou a tuturor Si nous avons lucrurilor. compris, disons Amen. Dacă ați înțeles, spuneți un amin. Le rétablissement, Reașezarea, pas avec Jean-Baptiste, nu cu Ioan mais le Botezătorul, rétablissement reașezarea, avec la deuxième partie de celui qui viendrait aussi avec l'esprit d'Élie. cu a doua parte, cu acela care va veni în Duhul Élie Ilie. viendra Că Ilie va premièrement. veni prima dată. Élie doit venir Ilie trebuie să et vină rétablir toutes și să choses. așeze din nou toate Il ne lucrurile. s'agit pas de Jean-Baptiste, Nu era mais vorba de d'un Ioan autre. Botezătorul,
nici Et altcineva. nous, bien-aimés frères Dar et noi, sœurs, dragii mei, croyants de cette génération, credincioșii din această ayant epocă, reçu la vraie pentru că parole, am primit adevăratul nous cuvânt, sommes revenus. noi ne-am Nous reîntors, sommes noi rétablis ne-am dans la reașezat même doctrine qu'avaient les și apôtres. învățătura Ainsi, nous apostolilor. avons le même De baptême, aceea avem același botez, la même espérance. Aceeași nădejde. Nous attendons le retour du Seigneur așteptăm Jésus-Christ. revenirea Domnului. Aucun branamiste ne vous trompe. Niciun Il est branamist déjà nu vă venu înșele. depuis 63. Ei spune că a venit în Non, 63. bien-aimés frères. Nu, dragii 1 mei. Thessaloniciens 1 5, Tesaloniceni 5. nous lisons la chose suivante. Citim următorul lucru. 1 Thessaloniciens 5. 1 Tesaloniceni 5. Nous lisons ceci. Citim. Pour ce qui est de temps În et ceea des ce moments, privește vremurile, vous n'avez pas besoin, voi nu aveți nevoie, frères, fraților, qu'on vous en écrive. să vi se scrie. Car vous savez bien vous-même Că voi știți voi înși. que le jour du Seigneur Nu aveți trebuință să vi se scrie. viendra Pentru comme voi un înși vă voleur știți dans la foarte nuit. bine că ziua Domnului va Quand veni les hommes ca un diront hoț. paix et Noaptea, sûreté, când vor zice oamenii pace alors și liniște, une ruine soudaine les atunci surprendra, o prăpădenie neașteptată comme va veni les peste ei, douleurs ca durerile de l'enfantement. Durerile Vous l'avez lu nașterii. aussi dans l'Ancien Testament. peste femeia sărcinată. Les douleurs de l'enfantement, douleurs de l'enfantement surprennent la femme enceinte. Et ils Și n'échapperont nu va point. fi chip de scăpare. Mais vous, Dar voi, frères, fraților, vous n'êtes pas dans les ténèbres. nu sunteți în întuneric. Est-ce que nous n'avons pas vu la lumière aujourd'hui? N-am văzut noi Au lumina temps du astăzi. soir, În timpul de serii, Genèse à din Apocalypse, Geneza în la Apocalipsa, Bible est un livre ouvert. Biblia este o carte deschisă. Tous les mystères dans la Bible sont devenus Toate tainele clairs Bibliei pour au les devenit clare pentru noi. Pour vous, frères, Pentru voi, fraților, vous n'êtes pas dans les ténèbres. voi nu sunteți în întuneric. Pour que ce jour vous Pentru ca surprenne ziua aceea să vă comme prindă un ca voleur. un hoț. Vous êtes tous Voi des toți enfants de la sunteți fii ai lumière. luminii. Alléluia. Amen. Nés de nouveau par la lumière. Născuți din nou prin Vous lumină. êtes tous des enfants de la lumière Și voi sunteți fii ai et luminii des enfants du jour. și fii ai zilei. Nous ne sommes point de la nuit, Noi nu suntem ai ni nopții, des ténèbres. nici ai întunericului. Alors, bien-aimés, écoutons. Ascultați, Ne dormons de donc aceea să point nu dormim comme les autres. ca ceilalți. Est-ce que nous avons relevé notre tête? Ne-am ridicat noi capul, Car notre délivrance est că approchée. izbăvirea noastră s-a C'est apropiat. ainsi que nous devons vivre la vie de Dieu. Noi trebuie să trăim viața lui Dumnezeu. Alléluia. Chacun de nous. Fiecare Ne dintre noi dormons donc au să nu point dormim comme les ca autres, ceilalți, mais veillons ci să veghem et soyons și sobres. să fim treji. Oh, que Dieu bénisse chaque croyant. Dumnezeu să binecuvinteze pe Frère, ce n'est fiecare. pas le temps où nous devons exceller. Nu mai este timpul să avem Tu trouves un croyant qui a excellé, c'est un grand buveur. pe un credincios care Frère, este lui, un mare boire, c'est băutor pas un de problème. băutură. Parce qu'il a entendu que boire, c'est pas un Păi problème. frate, nu e o problemă dacă Ah, bei. non, non, frère, lui, il parle en langue, hein, A, el, frate, vorbește în limbi, mais il fume. Hein. dar fumează. Non, c'est le temps où le frate, vrai croyant este doit timpul abandonner în la care vie adevăratul charnelle. credincios să abandoneze viața firească. Ah oui, lui, c'est un croyant, mais il est este colérique. Hein. credincios, dar este mânios, Ah, il ne nervos. supporte pas de bêtises. Ăsta Hein. nu supportă C'est pe le oricine. temps que notre Este douceur timpul doit être reconnue de Ca tous. blândețea noastră să fie cunoscută de Pourquoi, toți. bien-aimés frères? De ce? Parce que nous ne sommes Pentru că pas noi nu suntem des enfants de la nuit, fii ai nopții. ni des ténèbres. Noi nu suntem ai nopții, nici ai întunericului. Ne dormons donc au De aceea să point, nu dormim comme les autres, ca ceilalți, mais veillons ci să et veghem soyons și sobres. să fim treji. Je ne citerai pas les noms. Nu voi spune nume. Un frère m'appelle. Un frate mă sună. Je sens que la voix, ça va pas. Eu am simțit că vocea lui nu merge. Frère, Frate, le diable est à ma porte. satana e la Je dis, poarta frère, mea. qu'est-ce qu'il y a? Am zis, ce este? Tu as bu ou quoi? Ai băut sau Le ce? croyant ne doit pas être comme Un ça. credincios nu trebuie să fie așa. J'ai dit, le diable est à ta porte. Am zis, satana e la poarta ta? Et j'ai dit au téléphone, Și am zis la telefon, ouvre la porte, deschide porta passe-moi le diable. și dă-mi un pic pe satan. Il est venu à ma porte. J'ai dit, O venit ouvre la la porta porte, mea. passe-moi le diable. Deschide J'ai des porta choses și à lui dă dire qu'il pe s'est trompé satan d'adresse. că vreau să-i zic că s-a înșelat de adresă. Qu'il ne vienne pas chez toi. Să nu vină la tine. Oh non, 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 frère, c'est pas lui Păi qui nu, est venu à frate, ma nu porte, el c'est a moi qui venit. suis allé à la Eu porte. m-am dus la... J'ai dit, est-ce qu'il est encore là? Passe-le-moi. Mai e acolo la porta ta, dă-mi aici. Et nous avons prié ensemble. Și ne-am rugat împreună. Bien-aimés,
Dragii mei, chaque véritable fiecare croyant adevărat credincios doit expérimenter Trebuie sa délivrance. experimenteze eliberarea lui. Pourquoi? De ce? Parce que nous avons reçu la parole. Pentru că am Pas primit simplement cuvântul. pour avoir une récitation, Nu doar nous să avem avons la recitație, parole, nous avons la parole, că avem cuvântul, mais la avem parole à cuvântul. nous doit transformer notre nature. Cuvântul lui noi să transforme natura noastră. Que Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Est-ce que nous aimons le Seigneur? Iubiți voi pe Domnul. Nous ne sommes pas des enfants de la nuit, Fii ai nopții, ni des ténèbres, nici ai ne dormons donc Să nu point. dormim. Il y a des gens qui sont dans le sommeil Sunt unii spirituel, care sunt în somnul spiritual, comme les autres. ca și ceilalți. Mais veillons et soyons sobres. Dar să veghem și să fim Car ceux treji. qui dorment, dorment la nuit. Pentru Nous ne cei ce sommes dorm pas... noaptea. Alléluia! Noi nu suntem. Nous sommes au soir du Noi jour. suntem în timpul La zilei. lumière est apparue Lumina a pour apărut que nous soyons vaillants. ca noi să fim biruitori, Relevons nos têtes, să ne ridicăm car capul, notre délivrance est căci approchée. izbăvirea noastră s-a apropiat. Le monde titube, hein? Lumea Mais bâșbăie. nous, nous savons que notre Dar Seigneur noi știm revient că bientôt. Domnul revine în curând. Est-ce que tu le sais, mon frère? Știi tu asta, frate? Est-ce que tu le sais, ma Știi tu soeur? asta, soră? Si tu le sais, mets-toi Dacă debout. știi, ridică-te în picioare. Que Dieu bénisse chacun de Și nous. Dumnezeu să ne binecuvinteze pe fiecare. Bien-aimés frères et sœurs, Dragii mei, frați și surori, sachons que le temps est très să avancé. știți că timpul este foarte avansat. Le Seigneur revient bientôt. Domnul revine în curând. Mais qu'en est-il de toi? Dar ce faci tu? Est-ce que tu as pris une décision d'être complètement Seigneur? Ai luat tu decizie să fii complet al Ce Domnului? n'est pas le temps où les croyants doivent vivre comme des incroyants, Nu mai este timpul când credincioșii să trăiesc ca oamenii din lume, mais que la parole que nous avons reçue ca un necredincios, ci noi puisse care am primit cuvântul, luire dans nos cœurs, să strălucească cuvântul în inima nous noastră aider à marcher avec le și să ne Seigneur, ajute să umblăm cu El, à progresser, să mergem à être avec le Seigneur, cu Domnul din zi în zi, à être conduit să par fim lui. călăuziți de El. Amen. Amin. Notre frère Patrick Cazès demande à l'Assemblée de Patrick prier le Cazès Seigneur cere afin Domnul qu'il le guérisse du mal de și dos adunarea să qui se roage l'empêche de se pentru el. mouvoir correctement. Nous allons prier pour Ne notre vom ruga bien-aimé frère. pentru fratele nostru, Que Dieu puisse vraiment le ca guérir. Dumnezeu să-l vindece complet. Sœur Maria demande la prière Maria pour sa cere cousine rugăciune Donna, pentru verișoara ei Dana, que Dieu peut la guérir ca complètement. Dumnezeu să o vindece complet. Nous allons prier pour la cousine de notre Ne sœur. vom ruga pentru La verișoara guérison est sorei gratuite, noastre. c'est le Seigneur qui Vindecarea donne. este gratuită, Domnul. Mais nous-mêmes soyons déjà guéris dans Dar notre noi cœur. să fim vindecați în inimă. Le frère Mircea Fratele Mircea demande la prière à l'Assemblée des cere Saints, rugăciune adunării que notre Sfinților, Dieu puisse guérir sa femme, ca Dumnezeu să vindece soția Veta, pe Veta, malade, care este bolnavă et les médecins ne peuvent rien faire. și medicii nu mai pot să Que facă notre nimic. Dieu puisse intervenir. Ca Vous avez Dumnezeu entendu, să n'est-ce pas? intervină. Voi ați auzit cu Le toții, nu? grand médecin qu'il puisse intervenir. Ca marele medic să intervină. Notre frère Manu Fratele Manu demande une prière cere o pour sa rugăciune cousine Dana qui est pentru Dana, malade. care este bolnavă. Que Dieu puisse guérir. Dumnezeu să o vindece. Le frère Antoine Fratele Mukendi Antoine remercie le Seigneur mulțumește Domnului, et aussi son peuple pour son frère Martin poporului său, pentru fratele lui qui Martin, devait subir une care opération trebuia să fie chirurgicale. operat Tout s'est bien și passé. totul s-a petrecut cu Il bine. va bien maintenant. C'est le remerciement. Nous merge avions bine prié acum. ici. Noi ne-am rugat aici pentru Nous el. continuons à prier pour le Să ne bébé rugăm Rebecca de pentru notre frère Rebecca, Paul. fetița fratelui Paul, Nous prions aussi pour notre sœur Dora. și ne rugăm pentru sora Dora, Nous prions aussi pour notre sœur Yvette, ne rugăm pentru sora Ivet, pour notre sœur Claudette. pentru sora Claudette, Que Dieu bénisse chacun de ca nous Dumnezeu să binecuvinteze pe et qu'il fiecare, puisse garder chacun de să nous. păzească pe fiecare. Au nom de În numele lui Jésus-Christ. Iisus Hristos. Amen. Amin. Oui, bien-aimés, Da, dragii mei, c'est l'heure de la décision. este ceasul Que deciziei. chacun de nous devant le Seigneur Fiecare dintre noi, înaintea puisse Domnului, prendre sa să décision. luăm o decizie Marcher avec le Seigneur. și să umblăm cu Être Domnul, conduit par să lui. fim călăuziți de El, Béni par lui. binecuvântați de El. Bien-aimés, l'heure est très Dragii mei, avancée. ceasul este foarte avansat. Nous écoutons la pure parole de Noi Dieu ascultăm cuvântul parce que curat al lui nous nous Dumnezeu, préparons en vue du ca retour să de ne notre pregătim Seigneur pentru Jésus-Christ. revenirea Domnului Iisus Hristos. Dieu a envoyé un puissant prophète. Dumnezeu a trimis un proroc, Il l'a repris, l'a luat, mais il a envoyé aussi un puissant care l-a serviteur. trimis un rob La credincios. puissance n'est pas dans l'homme, Puterea nu este în om, mais la puissance est dans la parole. puterea este în cuvântul lui Dumnezeu, Que cet homme a prêché, pe care acest om l-a que predicat, cet homme pe prêche care acest om jusqu'à predică ce soir. până în seara aceasta. Oui, le Seigneur travaille. Da, Dumnezeu lucrează. Là,
Matthieu 24, Matei 24, un nom, un înger, l'évangile éternel, Evanghelia pas veșnică, l'évangile social, nu Evanghelia l'évangile socială, éternel Evanghelia qui veșnică, circule sur toute la terre care habitée. circulă peste toată fața Oui, pământului. bien-aimés frères et Da, sœurs, dragii mei, frați și surori, Apocalypse 14, verset 6, Apocalipsa 14 cu 6, avec l'évangile o éternel, Evanghelie veșnică, craignez le Seigneur. și spune temeți-vă Nous de devons Domnul. craindre notre Noi trebuie să ne Seigneur temem de sur Domnul, toute la terre. peste toată fața Mais pământului. vous savez quoi? Și știți voi, L'homme de Dieu en a parlé, omul lui Dumnezeu a vorbit qu'il y aura un homme că va fi un om qui viendra avec l'épée de care l'esprit. va veni cu sabia Duhului. Oui, l'épée de l'esprit, Sabia ce Duhului n'est autre chose nu este que la altceva parole de Dieu. decât cuvântul lui Nous Dumnezeu. croyons à cela de tout notre Să cœur. credem asta din toată inima. Bien-aimés, Dragii mei, que Dieu fasse grâce dans Dumnezeu chaque să aibă cœur. milă și Ce n'est îndurare. pas le temps d'abandonner, Nu mai este timpul mais să c'est le abandonăm, temps de ci este persévérer. timpul să stăruim. Le monde va son chemin, Lumea merge pe mais drumul nous ei, aussi nous allons notre dar chemin. noi avem calea noastră. Amen. Amin. Nous allons chanter ce petit Vom chant. cânta o cântare. Les cieux proclament Cerul proclamă la gloire du ressuscité. slava celui înviat. Et ensuite, tous ensemble, Și pe nous allons urmă prier. cu toții ne vom ruga. Oh, je pensais que mon frère Am crezut că fratele meu, était encore là parmi nous, mais j'appellerai simplement le frère Richard îl chem pe fratele Rișa, et notre bien-aimé là-bas, fratele nostru, le bien-aimé Béni. Hein? fratele Beni. Viens, mon frère. Vino, frate. J'ai envie d'appeler tout le monde. Les mandos. J'ai vine besoin să d'écouter îl chem pe tout le fratele monde comment Mando. il prie. Hein? Mon bien-aimé Robert, j'ai besoin d'appeler, mais Fratele on n'a pas Robert. beaucoup de temps. Sachez que nous vous Vreau să portons vă dans chem le pe cœur toți, dar nu avem et mult nous timp. aimons beaucoup quand Dar vous priez. noi vă iubim mult când vă Alors le rugați. bien-aimé béni viendra Frate Beni, vino à nous apporter entre les mains du Seigneur. să ne pui în mâna Nous Domnului. prions les uns Ne pour les rugăm autres. unii pentru alții. Et Kisiliane et Patrice. et Patrie vont se préparer Patricia pour și le Chisilia chant. va veni să cânte. Et à la fin, Și la sfârșit. nous attendons aussi que notre bien-aimé Toussaint puisse chanter. C'est ça Așteptăm l'œuvre până du când Seigneur. fratele Tusan va cânta și el. Ah, il est 16 heures, nous avons encore des heures patru. pour que chacun aille tranquillement Mai chez avem lui et încă 2 ore la respecte le dispoziție temps de confinement, ca să de putem ajunge acasă. couvre-feu. Que Dieu puisse vous bénir Pentru că et de la que ora vos 6 nu mai semaines putem soient bénies Dumnezeu să vă binecuvinteze și toată săptămâna să fie et que vous binecuvântată. puissiez prier pour nous et prier les uns Să pour vă les rugați autres. pentru noi, rugați Que unii nos pentru familles alții, soient des ca familles mises à familiile part, noastre să fie puse deoparte, gardées par le Seigneur. păzite de Domnul. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Amen. Mais souvenez-vous de tous les noms que nous avons De cités. toate numele care le-am spus, La sœur Dana, pentru sora Dana, sœur Veta, pentru sora Veta, pour laquelle les médecins ne peuvent rien pentru faire. care medicii nu mai pot să facă nimic. Bien-aimés, Dragii mei, si les médecins Dacă sur medicii- la terre ne peuvent rien faire, pe pământ nu pot să facă nimic. mais le grand médecin, Marele medic, le Seigneur Domnul Jésus-Christ, Iisus Hristos, il est capable de faire este des în grandes stare choses. să facă mari lucruri. Notre sœur Dana, c'est la même, je crois, Oui, ne et vom le ruga bien-aimé Cazès Patrick. și pentru fratele Cazes. Les cieux, proclament la gloire. Mes frères s'avancent. Frații vor veni în față, Notre bien-aimé béni, fratele Beni, le bien-aimé Lucian, venez bien-aimé, frate venez, Lucian, veniți venez, priez avec nous. să vă rugați cu noi, Recommandez tout entre les mains du să Seigneur. încredințăm totul în mâna Frères, Domnului. levons nos mains. Ne vom ridica mâinile, Il est présent. El este prezent. Ce que tu as toujours demandé, Ceea ce tu ai cerut toată le ziua, Seigneur est capable de le faire. Domnul este în stare să ți-l dea. Notre bien-aimé Serge Kifani a été guéri. Fratele Sergiu a fost vindecat. Notre sœur Marie Victoire, Sora Marie Victoire, le Seigneur l'a aidé. Dumnezeu a Nous ajutat. prions pour Enoch, le fils de notre Ne frère, vom ruga pentru Enoch, Gatebel. pentru Que Dieu soit pentru l'aide, Catebec, que Dumnezeu Dieu să fie garde, que ajutor, Dieu protège. să-l păzească, să-l ocrotească. Est-ce que tu as une requête, mon frère, ma soeur? Ai tu o cerere, frate și soră? Lève seulement ta main Ridică doar mâna ta et présente cela devant le Seigneur. și prezint-o înaintea Domnului. Agneau, agneau immolé,
Agneau immolé nous a rachetés pour Dieu à jamais. Oui, à jamais tu seras le roi sur le trône, le roi sur le trône. Fléchis les genoux, oui, je fléchis les genoux pour t'adorer, toi seul. Élevons nos voix tous ensemble. Ne vom ruga cu toții împreună. Seigneur, Dieu d'Abraham, Doamne, Dumnezeu Dieu lui Abraham, d'Isaac, Dieu de Jacob, Dumnezeul lui Isaac și Dumnezeul lui Iacov, nous venons, Père, noi venim, Tată, réclamer une grâce să particulière, reclamăm un har special, une bonté sans faille. o bunătate, Doamne. Seigneur, Doamne, j'ai une requête am o cerere qui émeut mon cœur en ta présence. care este în inima mea, în prezența Ta, Notre sœur Veta pentru sora Veta, est la femme d'un bien-aimé frère en cet endroit. pentru soția fratelui nostru Mircea, Notre frère Mircea. pentru soția fratelui nostru Mircea. Seigneur, Doamne, les médecins ne peuvent rien faire. medicii nu mai pot să facă nimic. Seigneur, Doamne, regarde notre sœur. privește la sora noastră. Tu es l'Éternel qui nous guérit. Tu ești Domnul care ne Et vindecă. par te Și meurtrissure, prin rănile Tale, nous avions été guéris. noi am fost vindecați. S'il te plaît, Seigneur, Te rog frumos, ta Doamne, main n'est pas courte, mâna Ta nu este ton scurtă, oreille n'est pas sourde. urechea Ta nu este surdă. Secours, Jésus, Ajută, Iisuse, notre sœur Veta, pe sora noastră au nom de Veta, Jésus-Christ. în numele lui Iisus Hristos. Seigneur, pour nous, de toutes les façons, Doamne, pentru noi, în orice caz, que nous vivions, que nous mourions, fie că trăim, fie că murim, nous le sommes pour le Seigneur. noi trăim Mais pentru ce Tine. mari Bărbatul demande ei cere, la Doamne. guérison pour sa femme. Bărbatul ei cere vindecare ei, Doamne. Rien n'est impossible à toi. Nimica nu este imposibil Rien la n'est Tine, impossible Doamne. pour ceux qui Și nimica croient. nu este imposibil celui ce crede. Tu vois tous les noms ici. Doamne, Tu vezi toate Seigneur, numele. agis puissamment. Lucrează Tu Manifeste ta puternic. grandeur. Manifestă Nous puternic, prions Doamne. pour Rebecca, le Ne bébé de rugăm notre pentru frère et sœur. Rebecca, fetița lui Paul, Seigneur Doamne. Jésus-Christ de Doamne, Nazareth, Iisuse Hristoase din élève ton Nazaret, grand nom, înalță manifeste ta numele Tău, grandeur et ta manifestă bonté, bunătatea Ta, Doamne. glorifie ton beau nom, Glorifică-ți numele Tău, au nom de în numele lui Iisus Jésus-Christ. Hristos. Amen. Amin. Bien-aimés, venez, venez prier. Venez, venez frère. Où est Luciano? Doamne, Seigneur, apelăm la bunătatea Ta, Doamne. nous appelons Ta bonté, Seigneur. Ne înveți ca pe niște copilași ai Tăi, Doamne. Tu nous as parlé comme à tes enfants, Seigneur. Apelăm la bunătatea Ta, Doamne. Nous appelons à Ta bonté, Seigneur. Nous Appelăm faisons appel la à Ta dragostea bonté, Ta, Doamne. à Ton amour, Seigneur. Tu ne înveți, Doamne. Tu nous as montré aujourd'hui, Seigneur. Ne dai tărie, Doamne. Tu nous as fortifiés aujourd'hui, Putere noi, Seigneur. Doamne. S'il te plaît, Seigneur. Apelăm la dragostea Ta, Doamne. Nous faisons appel à Ton amour Îndură-te de viața noastră, et Doamne. miséricorde de notre vie, Auzim Seigneur. foarte multe lucruri urâte, Doamne. Parce que nous attendons que des nouvelles mauvaises, Seigneur. Dar noi, Doamne, avem încredere totală Mais nous avons la confiance totale, că Seigneur, Tu, Doamne, que Toi, ești biruitorul în viața noastră, Doamne. c'est Toi le vainqueur de Golgotha, Seigneur. Tu ai mântuit viața noastră, Tu as Doamne. sauvé nos vies, Seigneur. Doamne, Tu ne-ai ales pentru eternitate, Doamne. Seigneur, tu nous as choisis pour le Orice salut. influență a celui rău Chaque influence du malin, să fie distrusă, qu'il Doamne. soit détruite, Seigneur. Tu ai biruit pe Parce Golgota. que c'est Toi qui as vaincu à Tu biruiești Golgotha. aici, Doamne, în locul acesta, Doamne. Seigneur, donne ta victoire même dans cet endroit, Seigneur. Ajută-ne să plecăm cu această maximă credință, Doamne, Et aide-nous qu'on puisse sortir avec la Siguranță foi, Seigneur, că parfait. Tu poți face totul, Parce que Doamne. c'est Toi qui peux faire tout, Seigneur. Laudă Ție, Doamne, Gloire à Toi, Domnul Seigneur. nostru și Mântuitorul Notre nostru. Seigneur et notre Sauveur. Noi ne-a pus de dejdea în Tine, Nous Doamne. avons mis notre confiance Tu ne-ai en ales, Toi, Seigneur. Doamne. C'est Toi qui nous as choisis. Dacă Tu nu ne alegeai, Si Toi tu Noi nu nous eram as aici, choisi, Doamne. nous ne serons pas ici. dar datorită Mais Ție à cause de Toi, suntem aici,
aici, Nous sommes Doamne. ici, Seigneur. Sângele Tău de pe Parce que cruce ton sang sous la încă nu croix, s-a uscat. il n'est pas encore Încă sec, El Seigneur. lucrează. Il Să travaille lucreze în encore. fiecare inimă, Il Doamne. travaille dans chaque cœur. Eliberează tot ce trebuie eliberat. Il libère chaque âme, Seigneur. Vindecă orice inimă Guéris chaque care cœur încă mai este îndoită. qui est encore malade, Seigneur. Orice îndoială Chaque doute, să piară. qu'il puisse périr, Noi Seigneur. credem fiecare cuvânt din Biblie. Parce que nous croyons chaque parole de ta Tot ce ai ales Tu, Bible. Doamne. C'est pour ça que c'est Pe toi la fiecare parole. proroc în parte, Doamne. Seigneur, bénis Pe chaque, fiecare ales al Tău în parte, Doamne. bénis chaque élu, Noi Seigneur. credem Parce că que nous Tu croyons poți face mai mult decât îți que tu cerem. peux faire Sau credem că plus Tu que ne nous poți da, demandons, Doamne. Seigneur. Biruința să rămână în Que viața la noastră, Doamne. victoire qui reste dans notre vie, Și iar Seigneur. noi, fraților, Bénis chaque să frère. avem grijă Bénis chaque frère. la ce ușă batem. Parce que nous faisons attention à quelle Pentru porte că nous cel frappons. rău Parce que le malin, ne dă târcoale. il rôde comme un lion. Să avem atenție Mais fais-nous și să grâce, fim Seigneur, cu grijă que nous faisons maximă, attention. că Dumnezeu ne poartă de grijă. Parce que c'est toi qui prends soin de nous, Seigneur. Ajută-ne să trăim Aide-nous qu'on După puisse cuvântul Tău, vivre Doamne. selon ta parole, Seigneur. prin biruință Par Prin ta răbdare. victoire, par la patience. și să avem răbdare unii cu Et alții. qu'on puisse avoir la miséricorde În entre numele nous, Domnului Seigneur. Iisus Hristos. Au nom du Seigneur Ți-am cerut Jésus-Christ. toate aceste lucruri Nous avons și îți demandé. mulțumesc, Et Doamne. merci, Seigneur. Amin. Amen. Bien-aimé Père Céleste, Doamne, Tatăl nostru ceresc, nous te louons, nous te Noi- glorifions. te lăudăm și te glorificăm. Seigneur, Doamne, c'est vrai que ta parole, elle est parfaite. e adevărat că cuvântul Tău este perfect. Elle est éprouvée. Este încercat Il n'y a rien à retrancher, și nimica nu este de scos, ni à ajouter. nici de adăugat. Seigneur, tu nous la donnes tel Doamne, que tu le veux. Tu ni l-ai dat așa cum vrei Tu Et nous croyons ta parole. și noi credem cuvântul Et Tău. nous voulons obéir à ce que tu nous dis. Și noi vrem să ascultăm de ceea C'est ce vrai, ne dans spui. chaque âge, pour chaque E âge, adevărat că în fiecare epocă tu as préparé Tu ai une pregătit parole. cât un cuvânt. C'est ainsi que pour notre âge, De aceea pentru epoca tu noastră y as préparé aussi une parole Tu particulière. ai pregătit un cuvânt special. Merci pour la parole de la Îți restauration. mulțumim pentru cuvântul Et reașezării. Seigneur, nous nous attendons à la pleine Și, Doamne, restauration. noi așteptăm de Nous plină te croyons que reașezare. cela va s'accomplir. Credem că asta se va împlini. Parce que tout ce que tu dis est vrai. Pentru că tot ceea ce spui Tu este Seigneur, adevărat. maintenant, Doamne, acum c'est le temps de la préparation. este timpul pregătirii. Nous nous préparons pas Noi nu ne pregătim pour le jour grand et redoutable, pentru ziua cea mare și mais nous nous înfricoșătoare. préparons Noi ne pregătim pour ce grand jour pentru et ziua cea glorieux. mare și strălucită. Merci Seigneur, De aceea, Doamne, parce que tu nous donnes tout ce qu'il că faut Tu ne dai toate pour materialele notre préparation. pentru pregătirea noastră. Et qu'en ce jour-là, Seigneur, Ca în acea zi, Doamne, que personne parmi ca nous nimeni dintre ne noi puisse rester, să nu rămână pe mais pământ, que tous, ci toți que nous soyons changés, să fim et transformați que nous puissions te rencontrer și dans să les te airs, întâlnim pe Tine în văzduh, afin d'être avec ca toi. să fim cu Tine, Doamne. Seigneur, merci Doamne, îți mulțumim pour ta lumière pentru lumina Ta qui nous éclaire. care ne luminează. Bénis ton serviteur Binecuvintează pe slujitorul par Tău qui tu nous as prin parlé. care ne-ai vorbit. Seigneur, Doamne, pour les malades, pentru cei nous bolnavi, croyons que tu es le grand noi médecin. credem că Tu ești marele medic, Quand les hommes sont poussés à bout, căci oamenii nu mai au quand nicio les șansă, hommes ne peuvent plus, când oamenii nu mai fac c'est alors nimic, que toi tu entres en scène. atunci, Doamne, Tu Seigneur, nous intervii. voulons voir la manifestation de ta Tu puissance. să te manifesti, Doamne, cu puterea Parce que Ta. nous ne croyons c'est pas simplement ta parole, Noi credem nu doar cuvântul mais nous Tău, croyons qu'elle est puissante noi credem și că pour cuvântul Tău accomplir toutes choses, este atot puternic, pour Doamne, nous să ne transformer, transforme, pour nous să ne guérir, vindece, pour nous să ne bénir. binecuvinteze. Loué, exalté sois-tu. Lăudat să fii Tu, Doamne. C'est vrai que tu as commencé E avec nous. adevărat că ai început cu noi Maintenant, tu finis avec și nous. acum Tu termini cu noi. Que tu puisses, Seigneur, accompagner chacun Tu să ne acompaniezi, Doamne, dans sa demeure. pe drumul la întoarcere, Et que să nous ajungem puissions cu bine encore, Seigneur, în casa noastră nous și remémorer să ne aducem pour aminte toutes les de bénédictions toate que tu binecuvântările nous accordes pe care Tu ni le et dai, pour toutes les paroles pentru toate que cuvintele nous avons care entendues. le-am auzit, Que l'honneur, toată cinstea la gloire, și slava, la louange, lauda, car c'est dans le nom să fie a Ta, Doamne, puissant pentru că ne-am du rugat Seigneur în numele Jésus-Christ puternic al Domnului que Iisus nous t'avons Hristos. prié, Père. Ne-am rugat, Tată. Amen. Amin. Dieu vous bénisse richement. Dumnezeu să vă binecuvinteze Nous mult. pouvons nous asseoir Puteți să luați loc et les deux
jeunes sœurs viennent și hein, surorile noastre chanter. vor veni să cânte. Et après, ça sera le temps pour nous de partir. N'oubliez pas le mercredi, o să 18 plecăm. h. Miercuri la ora 6 Nous avons réunion avem adunare et nous écoutons aussi après. și ascultăm Nous nous préparons réellement. Et vendredi à 18 și h. vineri la ora Et 6 dimanche à 14 și duminica la ora 14 h. Et aussi, suivez toutes les réunions. Miercurea și Nous vinerea disons aux jeunes ascultăm frères în et direct sœurs, și spunem la toți frații și surori samedi prochain à 14 că h, sâmbătă nous avons la réunion. la ora 2 avem adunare. Même les fiancés là, nous tinerii voulons les voir, și cu les cei care fiancés. vor să se